Bună dimineața, bună dimineața tuturor! Bună dimineața, dragii mei! Nu știu cât voi transmite astăzi, cât voi avea baterie, că nu sunt pregătit, nu am curent suficient, dar nu contează, o să ne întâlnim în momentele acestea cât Dumnezeu ne pune la dispoziție. Natalia Moica, pacea Domnului! Aliuța, bună dimineața, pacea Domnului! Pișta, pacea Domnului! Și bine ați venit cu noi în această dimineață! Mă bucur că ne putem întâlni pentru a studia din Cuvântul lui Dumnezeu. Vom avea câteva momente de părtășie. Oricum, unde sunt acum, o să pregătesc ca să pot să transmit în viitor, să am curentul pentru a transmite, nu pentru a sta rezemat undeva. Și așa, o perioadă destul de... de lungată. Am predicat doar din scaunul acela, că nu am locul necesar și spațiu pentru a transmite așa cum trebuie. Dar oricum, astăzi am zis ca să fim puțin în natură. Haideți să vă arăt și puțin împrejurimile. Ia uitați-vă ce frumos este aici. Uitați-vă ce frumos este. E foarte frumos. E foarte frumos, dragii mei. Foarte frumos. Cine nu iubește natura, nu-i bine. Dumnezeu ne-a arătat că trebuie să trăim în natură, să fim fericiți. Dumnezeu ne poartă de grijă și ne binecuvântează în tot ceea ce vom face. Haideți să ne rugăm puțin, aici n-am cum unde să mă aplec, este udeală, dar îmi voi înclina capul și ne vom ruga ca să putem să începem lecțiunea noastră, că nu știu cât mă va ține, o oră, 40 de minute, o oră și jumătate, ca să pot să transmit. Bunule Tată care ești în ceruri, venim înaintea Ta și în această dimineață să-ți mulțumim din toată inima că Tu ne iubești, că ai fost cu noi, ne-ai odihnit în pace și liniște, ne-ai purtat de grijă și ai vegheat asupra noastră. Îți mulțumim din toată inima că te-ai îngrijit de nevoile noastre și ne-ai trezit cu mine zorii zilei. Te rugăm să fii cu noi în aceste momente, să înțelegem cuvântul Tău, să facem voia Ta, însoțeți-ne prin Duhul Tău cel Sfânt. Te rugăm pentru lista noastră de rugăciune, este nevoie ca să te atingi, să intervii, să lucrezi în mod minunat, ca niciunul să nu piară, să rezolvi problemele și nevoile lor după cum știi că este mai bine pentru proiectele noastre și lucrările pe care trebuie să le facem. Predăm totul mâna Ta și îți mulțumim în numele Domnului Iisus al acestea. Amin. Urei Steriana, pacea Domnului și bine ați venit cu noi în această dimineață. Înainte de a intra în mesajul nostru din această dimineață, vreau să vă reamintesc că proiectul nostru pentru tipărirea cărților Calea către Hristos, evenimentele finale și Daniel și Apocalipsa rămâne deschis pentru toți aceia care vor să se implice. Cei ce doresc și au pe inimă lucrul acesta mă pot contacta. Vreau să le mulțumesc încă o dată tuturor celor ce s-au implicat în săptămâna care a trecut. Și Domnul să le poartă de grijă în tot ceea ce vor face și vor realiza pe pământul acesta. Și să-i binecuvânteze și cu viața veșnică, nu doar pe pământul acesta. Haideți, dragii mei, în dimineața aceasta să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu. Avem o nouă lecțiune, un nou studiu care se intitulează Epistola lui Pavel către Efeseni. Va fi un studiu foarte frumos. Studiul acesta va vorbi doar despre o lucrare personală. Ioan Luca,
pacea Domnului, despre o lucrare personală în fiecăruia dintre noi, pentru ca Duhul Sfânt să poată să ne sigileze, pentru ca Duhul Sfânt să poată să lucreze în viața noastră, avem nevoie de lucrurile acestea. Sunt importante și lucrurile celelalte, dar cel mai important lucru este pregătirea noastră personală cu Dumnezeu. Cum spuneam și dățile trecute, indiferent care ar fi așteptarea noastră, gândirea noastră, percepția noastră despre lucrurile viitoare, unii dintre noi așteptăm decrete, unii așteptăm persecuții, strâmtorări, vor veni, nu-i nicio problemă, dar problema este cea mai importantă ca să putem să facem față, noi trebuie să ne pregătim. Și ca să te poți pregăti, trebuie să ai un mediu adecvat. Dacă nu ai un mediu adecvat, nu o să te poți pregăti niciodată. Nu o să te poți pregăti. Din cauza că ești deranjat de anumite circunstanțe în care nu poți să-ți lași gândirea, conștiința, rațiunea ta să lucreze după voia lui Dumnezeu. Doar în felul în care cere Dumnezeu, oamenii se pot pregăti. Vreau să vă spun că mai ales mediul natural, lucrurile acestea ăștia te ajută să meditezi mai mult, să îl înțelegi mai mult pe Dumnezeu, poți să-ți formezi caracter puternic. Lucrurile celelalte te agită, lucrurile celelalte nu te ajută ca să poți să-ți formezi un caracter. Nu ai cum. Deci nu merge. Nu merge, dragii mei. De exemplu, stai în orașe, stai în locurile aglomerate. Vrei să te odihnești? Nu poți. Ba vecinul pune muzică, ba se ceartă, fac tot felul de lucruri, mașini, aglomerații, claxoane, peste claxoane, te agiți în circulație. De multe ori nu-ți ajung banii să-ți plătești datoriile și să-ți câștigi hrana. Gândul tău este de fiecare dată preocupat cu lucrurile acestea pentru ziua de mâine. Așa de bine de rău, în natură, ai o bucată de pământ, ai tot ce trebuie și Dumnezeu se îngrijește. Dumnezeu poartă de grijă și Dumnezeu nu lasă pe nimeni, pe copiii săi și pe nimeni ca să ducă lipsă de nimica. Dumnezeu îți va da tot ceea ce este necesar pentru traiul tău zilnic și pentru viața ta zilnică. Dumnezeu îți va oferi tot. El te-a creat, El te-a adus la existență. El te-a pus pe pământul acesta, El se va ocupa de tot ceea ce ai tu nevoie dacă tu te predai în mâna Lui și îl lași pe El să lucreze. Doar în felul acesta Dumnezeu va lucra și va interveni. Că nu poți altcumva, nu poți, degeaba te străduiești, degeaba ne gândim noi, credem sau inventăm sau para-inventăm anumite lucruri și spunem de multe ori, dom'le, noi putem să facem lucrul acesta, nu contează unde suntem. Nu e adevărat că nu putem să facem lucrul acesta. Indiferent ce vom vrea să facem noi. Ioan Cătălina, bine ați venit cu noi în această dimineață. Nu vom putea. Dumnezeu este singurul care poate să facă în ascultare de El. Dacă nu ascultăm de Dumnezeu, noi nu putem să facem nimica. Eu știu că Dumnezeu este peste tot pământul și pământul este al Lui cu tot ce este pe El. Dar eu vreau să vă spun că chiar dacă pământul acesta este cu totul al lui Dumnezeu, Dumnezeu zice, voi trebuie să fiți aparte, voi trebuie să fiți deosebiți, voi trebuie să fiți diferiți, feriți, cum vreți dumneavoastră să spuneți lucrurile acestea. Dumnezeu ne arată de fiecare dată ce trebuie să facem și cum trebuie să facem pentru a fi bine. Eu știu că noi oamenii gândim într-un fel sau altul, căutăm într-un fel sau altul să le aranjăm puțin după cum ne place nouă, dar Dumnezeu ne spune că singura soluție de rezolvare, fie cu păcatul, fie cu orice vreți dumneavoastră, este să fie aranjate după voia lui Dumnezeu, nu după voia noastră. Încă noi nu putem, noi nu știm nici ce va fi peste o oră. Dumnezeu știe sfârșitul tuturor lucrurilor. Dumnezeu spune că va putea să cheme la judecată orice gând și orice faptă. Și de aceea, dragii mei, este nevoie de o pregătire personală doar în cadrul așezat de Dumnezeu. Lucrul acesta este cel mai important de care trebuie să ținem cont. Fiindcă fără El, fără cadrul lui Dumnezeu, noi nu vom putea să facem nimic. Și în cadrul acela găsim pe Domnul Iisus Hristos care mijlocește, în cadrul acela găsim pe Duhul Sfânt care mijlocește și El pentru noi, ca să ne întoarcem la Dumnezeu, să ne pocăim, să ne schimbăm viața,
să recunoaștem că suntem păcătoși și să facem tot ce ține de noi pentru a ne împăca cu Dumnezeu și pentru a ne pregăti pentru vremurile care ne stau în față. Chiar dacă pentru un moment ne-am învățat cu pace și liniște, e bine, alergăm în stânga, în dreapta, muncim, câștigăm, o ducem încă bine, stomacul nostru încă trece peste și stomacul, și casa, și lucrurile. Noi nu suntem, citeam despre profetul lui Dumnezeu Ellen White și relata istoria soțului ei, care se ocupa pentru Evanghelia lui Dumnezeu, spune că se trudea foarte mult. Dumnezeu nu era de acord ceea ce făcea, dar el se trudea foarte mult pentru lucrarea lui Dumnezeu și lucra pentru câțiva cenți pe zi. Și spune că la un moment dat avea pantalonii, Gabi Roman, bună dimineața! Și spune că la un moment dat avea pantaloni în care nu mai știa să, care mai este petecul și care mai este adevăratul material pentru lucrurile acestea. Vă dați seama? Dar noi avem astăzi, nu ne convine, puțin dacă e o zgrietură, dacă e ceva, noi nu știm să facem nimic. Gabi Roman, o fi, nu știu, dar nu este de datoria noastră, ce să vă zic. Nu, ne pare rău pentru ceea ce se întâmplă, dar ce să putem să facem noi? Dacă cei în măsură care reprezintă dreptatea și ordinea publică nu fac nimica, noi nu putem să facem nimic, nici atât. Hai să trecem, dragii mei, la Pavel și Efeseni. Spune că Pavel a fost un exemplu viu pentru ceea ce a trebuit să fie fiecare creștin adevărat. El trăia pentru slava lui Dumnezeu. Auziți pentru ce ne cheamă Dumnezeu pe noi? Să trăiești spre slava lui Dumnezeu. Ce înseamnă să trăiești spre slava lui Dumnezeu? Adică să te supui chemărilor lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu. Mulți dintre noi zicem, dom'le, dar eu trăiesc pentru slava lui Dumnezeu. Eu trăiesc pentru slava lui Dumnezeu. Cum trăiești tu pentru slava lui Dumnezeu? Cum trăiești pentru slava lui Dumnezeu? Adică Dumnezeu când te cheamă și spune să faci ceva, tu trebuie să faci lucrul acela. Dar noi spunem, a, stai, domne, că nu e chiar așa. Ba da, eu vă spun că este chiar așa. Vă spun că este chiar așa. Dumnezeu ne-a chemat și ne-a arătat ceea ce trebuie să facem. Dumnezeu ne-a spus mai dinainte ceea ce trebuie să facem. El ne-a arătat lucrurile acestea și noi trebuie să ascultăm de El. Asta este spre slava lui Dumnezeu. A, nu, domnule, las că și eu cred. Dar nu are de-a face una cu cealaltă. Dacă ele sunt îmbinate, adică credința cu ascultarea, atunci înseamnă că tu faci totul spre slava lui Dumnezeu. Am auzit de multe ori oameni că zice, lasă, domnule, că Dumnezeu este oriunde. Da, e adevărat că este. Dar spune la un moment dat că Avram a ieșit din casa tatălui său, din țara lui, din râbedenia sui, la chemarea lui Dumnezeu. Deci ce a făcut? A făcut totul spre slava lui Dumnezeu. El a ascultat pe Dumnezeu în chemarea pe care a făcut-o. Și spune că datoria noastră și exemplul nostru viu trebuie să fie pentru fiecare creștin. A trăit pentru slava lui Dumnezeu. Cuvintele lui răsună până în zilele noastre. Pentru mine a trăi este Hristos. Departe de mine gândul să mă ferească Dumnezeu să mă lau cu altceva decât cu crucea Domnului Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită față de mine și eu față de lume. Auziți ce spune, dragii mei? Auziți ce spune? Este oare lumea răstignită față de noi și noi față de lume? Este doar Hristos răstignit între noi și lume și în viața noastră și în tot ceea ce facem? V-ați gândit vreodată la lucrul acesta? Noi spunem de multe ori că nu-i nicio problemă, stai liniștit, că noi facem ceea ce spune Dumnezeu. Oare e adevărat? Facem ceea ce spune Dumnezeu? Întreb eu. Dacă noi facem, trebuie să se vadă, spune Dumnezeu. Și dacă noi vom face lucrul acesta, Dumnezeu se va ocupa de toate lucrurile din viața noastră. Noi așa spunem, noi pretindem, dar răsună lucrurile acestea la fel ca și pe timpul apostolului care spune că viața lui răsună până în timpurile noastre de astăzi.
până în zilele noastre de astăzi. Nu mă uit puțin către telefon, că vreau să și distribui, să încerc să distribui mai departe, că nu mi-a venit semnal la telefon și doar acum mi-a venit semnal la telefon și vreau să distribui puțin. Deci, vedeți, dragii mei, viața noastră trebuie să corespundă cu ceea ce cere Dumnezeu. Dacă nu corespunde cu ceea ce cere Dumnezeu, noi nu facem nimic. Noi nu facem nimic. Spune că prin care lumea este răstignită față de mine și eu față de lumea aceasta. Vălean Tomoioagă, bine ați venit cu noi în această dimineață. Înțelegeți? Dumnezeu ne arată, dragii mei, ce trebuie să facem. Dacă nu vom face lucrul acesta, noi nu vom putea să fim așa cum spune Dumnezeu și așa cum cere Dumnezeu. Ne vom strădui să alergăm în stânga, în dreapta, ne vom strădui să inventăm, să spunem orice lucru, dar atâta timp când ascultăm de Dumnezeu nu se poate face nimic. Mari Marinela, bună dimineața, haideți că mai am puțin să distribui și pe urmă mă întorc către dumneavoastră, că vreau să distribui mai departe. Profit de semnalul de la telefon, că am două telefoane, dar la unul dintre ele vine foarte greu și când prind atunci câte un moment, distribui pentru ca să uite că cineva îmi scrie și zice vreau și eu ca să intru la școală de sabat, așteaptă ca să vadă distribuirea. Atât cât om putea să fim împreună, o oră, două, trei, o jumătate de oră, cât o fi, nu contează, cât o avea telefon la semnal la telefon, ăsta, baterie la telefon și... Da. Așa, mai am puțin. Atât deocamdată voi distribui. Da, dragii mei. Să mergem mai departe. Zice că acela care fusese cândva un prigonitor al lui Hristos în persoana Sfinților, acum, Sfinților lui, acum înălța înaintea lumii crucea lui Hristos. Inima lui Pavel ardea de iubire pentru suflete și el își folosea toate puterile pentru a-i converti pe oameni. Nu a existat niciodată un lucrător mai gata de sacrificiu de sine, mai zelos și mai perseverent. Viața lui era Hristos, el făcea lucrarea lui Hristos, toate binecuvântările pe care le-a primit erau considerate tot atâtea avantaje de folos pentru a le aduce binecuvântarea altora. Auziți ce spune Cuvântul Dumnezeu? Deci el a fost cel mai mare prigonitor, dar și cel mai mare luptător, lucrător pentru Dumnezeu. Nu se poate, când intri în contact cu Hristos, Domnul nostru, să ai altă viață, să ai altă ascultare, să ai altă căutare. Înțelegeți? Nu poți să faci lucrul acesta. Dumnezeu ne-a arătat ceea ce trebuie să facem și dacă noi facem lucrul acesta, Dumnezeu se va ocupa de toate lucrurile și de tot mersul vieții noastre. Înțelegeți dumneavoastră? Dacă vom asculta de El, dacă vom asculta și ne vom supune lui Dumnezeu, Dumnezeu ne arată de fiecare dată ce trebuie să facem. Înțelegeți dumneavoastră? Ne arată de fiecare dată ce facem. Spune că în sfatul cerului au fost luate măsuri ample pentru ca oamenii, deși păcătoși, să nu piară neascultarea lor, ci prin credință în Hristos, ca înlocuitor și garant al lor, să poată deveni aleșii lui Dumnezeu. Diana Drăguța, bine ați venit cu noi în această dimineață. Deci, în sfatul cerului s-a luat un garant, s-a pus un garant. Adică Domnul Iisus Hristos, ca toți aceia care suntem păcătoși, să nu pierim în ascultarea noastră și să ascultăm de Dumnezeu, să putem să devenim copiii lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Înțelegeți dumneavoastră, înainte de a întemeia pământul a fost făcut un legământ cu toți cei care vor fi ascultători, care prin harul îmbelșugat, care a fost asigurat, vor deveni sfinți în caracter și fără pată înaintea lui Dumnezeu, prin acest har al său, să fie copii ai lui Dumnezeu. Vadim, pacea Domnului, bine ați venit cu noi. Deci vedeți dumneavoastră, deci înainte de a se încheia, înainte de revenirea Domnului Iisus Hristos, înainte de închiderea Harului, noi trebuie să devenim sfinți. Fără pată, fără vină, noi trebuie să avem un caracter curat înaintea lui Dumnezeu, căci dacă nu, nu vom putea să fim mântuiți.
Nu vom putea să fim mântuiți. Indiferent ce vom gândi noi, indiferent cât de mult vom crede noi că Domnul Iisus Hristos a murit pentru noi, indiferent câtă credință avem noi și că prin har, că Domnul a murit pe cruce, nu se poate. Doar prin ascultare credința este valabilă, doar prin ascultare harul este valabil, doar prin ascultare crucea este valabilă, doar prin ascultare și formarea unui caracter după voia lui Dumnezeu fără pată, doar în felul acela Dumnezeu va putea să lucreze în viața noastră. Dacă nu, dragii mei, vom pierde timpul. Suntem creștini, ca orice creștin de pe pământul acesta, toți credem, toți l-așteptăm pe Dumnezeu, dar nu ne ajută cu nimic, ne dă cu maxim, bine ai venit cu noi, pacea Domnului. Deci, nu vom putea să realizăm nimica. Noi trebuie să ne focusăm cel mai mult pe caracterul nostru. Vreau să vă spun că și eu în viața mea am multe lipsuri, am multe lucruri. Cineva îmi spune odată, păi tu dacă care predici Evanghelia ai multe lipsuri, dar ce credeți că eu sunt Traian Covaș, bine ați venit cu noi. Credeți că eu dacă predic Evanghelia, eu sunt Zeus, meu, semizeu sau... Sunt Dumnezeu să n-am pată? Nu, sunt păcătos, sunt pe pământul acesta, eu mă lupt. Una este să ai anumite lipsuri și anumite lucruri în viața ta pe care trebuie să le faci, este altă treabă. Și una este să faci lucrurile acestea benevole, adică de plăcere, să te complaci în păcat. Cum am explicat și aseară, cineva zicea, da, tu de fiecare dată îmi zici anumite lucruri, Mari Marinela, s-a va binecuvânta și la noastră. Și cea de fiecare dată când îmi vei zice să nu mai beau cafea, eu o să iau cafea, să mă duc la poartă, să mă duc în stradă, să ies în fața blocului și acolo o să beau și o să le arăt oamenilor că, fiindcă tu îmi zici, eu fac invers. Deci, vedeți dumneavoastră, una e să greșești. Sunt lucruri instantanee care se întâmplă, fără să vrei. Sunt accidentale, dar una e să te complaci, să faci răul și așa mai departe. Dumnezeu ne cheamă ca să avem caractere fără pată. Spune că acest legământ făcut de Dumnezeu din veșnicii i-a fost încredințat lui Avram cu 19 veacuri înainte de venirea Domnului Hristos. Cu ce interes și cât de intens a căutat Hristos să vadă în oameni dacă ei își vor însuși oferta aceasta atât de bogată care le-a fost făcută. Deci Dumnezeu vrea să vadă dacă noi primim oferta aceasta. Și chiar am rămas surprins când am citit într-o zi și spune într-adevăr că păcatele noastre vor veni la judecată înaintea lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu nu ne va judeca și pedeapsa noastră cea mai mare și neplăcerea lui Dumnezeu nu este neapărat că am făcut păcat. Într-adevăr că Dumnezeu nu suportă păcatul și viața de păcat. Dar zice că judecata noastră se va face cu privire la indiferența cu care am tratat mesajul și chemarea lui Dumnezeu. La indiferență. Păcatul are o tratare, are o soluție, are un antidot. Păcatul are antidotul acesta care Domnul Iisus Hristos s-a jertfit, s-a făgăduit, planul acesta se putea rezolva. Singurul lucru care nu se poate rezolva este împotrivirea noastră pe care o avem față de Dumnezeu. Împotrivirea noastră față de Dumnezeu, respingerea noastră de a fi sfinți, de a ne curăți caracterul, de a ne curăți viața, de a fi oameni după voia lui Dumnezeu. Asta este cea mai mare problemă. Egoismul, mândria, eu-ul nostru, nesupunerea noastră și neascultarea noastră față de Dumnezeu. Pentru lucrul acesta ne va condamna Dumnezeu și ne va judeca Dumnezeu. Spune că toată aprecierea arătată de Fiul Său atunci când i-a primit marea jertfă de ispășire, este acum manifestată față de popor sau aceia care și-au unit interesele în iubire cu Hristos, sunt primiți de Tatăl prin Cel prea iubit. Ei au suferit cu El umilința sa, cea mai adâncă și proslăvirea sa este foarte importantă pentru ei, deoarece ei sunt primiți prin El. Dumnezeu îi iubește așa cum îl iubește pe Fiul Său. Hristos, Emanuel, stă între Dumnezeu și omul credincios, descoperindu-le celor aleși ai săi, slava lui Dumnezeu și acoperind defectele și nelegiuirile lor cu mantia nepătată a neprihănirii sale. Auziți ce spune cuvântul, dragii mei? Auziți? Aici m-a impresionat foarte mult ce spune copiii săi și-au unit interesele cu iubirea lui Hristos și doar în momentul acela sunt primiți de Tatăl.
Ei au suferit umilința. Oare mai suferim noi umilința în timpurile acestea? Mai suferim noi umilința în timpurile acestea împreună cu Hristos? Câți dintre noi suntem dispuși să suferim cu Hristos și pentru Hristos? Câți dintre noi? Dacă astăzi Dumnezeu ne cere anumite lucruri, ieșiți, mergeți încolo, duceți-vă încolo, fiți separați, fiți deosebiți, reprezentați caracterul Dumnezeu, astăzi face și astăzi, când avem libertatea și posibilitatea de a alege, nu alegem, oare ce vom face noi în ziua când va veni încercarea? Stau de multe ori când, și mă gândesc când eram copil, mi se zicea de multe ori, zice, băi, pune mâna și învață, că o să vină examen la școală. Nu, și eu nu învățam. Și în ziua aceea căutam să-mi fac notițe ascunse, șuvici, să le bag pe o parte și pe alta să copiez. Și nu s-a putut. Profesorul s-a prins de șmecherie, că sunt unii care vor să copieze. Domne, și a stat cu ochii atenți, sabat binecuvântat Sorin. A stat cu ochii atenți pe noi încât n-am putut să copiem nimic. Deci Dumnezeu în ziua judecății va fi cu ochii pe noi. În ziua aceea în care vom încerca noi să aducem scuze, Doamne, dar n-am făcut, dar n-am cu tare. Dar Dumnezeu spune, a fost momente în care putea să mă reprezentați. Ar fi trebuit să suferiți împreună cu mine, să nu mă lepădați, să nu negați. Da, dar voi v-ați retați, voi v-ați vândut sufletul pentru nimica. Pentru nimica v-ați vândut sufletul. Și eu ce să fac acum? Eu nu pot, legea nu mă lasă. Este o rânduială din care nici eu nu pot să ies, spune Dumnezeu. Nu pot să ies, n-am cum să ies din rânduiala aceasta dacă voi ați respins-o la vremea potrivită. De ce zice Dumnezeu? Dacă v-ați cunoaște măcar ceasul cercetării voastre, ceasul judecății, ceasul pregătirii, ceasul smeririi, ceasul predării, dacă ați cunoaște măcar astăzi, măcar în ziua de astăzi, spune Dumnezeu, în ultimele momente ale pământului acestuia, ale istoriei acestuia, înțelegeți? Traian Covaci, pace, zice, fata, dacă un frate, binecuvânte, nu înțeleg, fumezi, mai poate să fie mântuit. Păi cum poți să fii mântuit când tu faci contrar voii lui Dumnezeu? Întreb eu, nu judec pe nimeni, pot să fumez și 10 pachete, eu n-am treabă cu nimeni. Dar dacă Sfânta Scriptură spune să nu ucizi, una la mână, doi la mână, spune că noi trebuie să fim temple ale Duhului Sfânt, în care Duhul Sfânt să locuiască noi. Corpul nostru trebuie să fie templul Duhului Sfânt. Păi cum poate să fie corpul nostru, trupul nostru, templul Duhului Sfânt, când noi fumăm, când noi îl ucidem? Arată și mie un medic sau indiferent cine va fi, ce îți va spune dacă tu fumezi? Ce îți va spune? E bine, o duci bine. Zice, bă, nu mai fuma că mori. Și momentul în care ai fumat, te îmbolnăvești, te omori, ajungi la situații grele. Înțelegi? Am văzut pe mulți de la țigări, ba le cad dinții, ba au probleme cu nu știu ce, ba cu plămâni. Nu poți, n-ai cum să fii mântuit. Dumnezeu nu mântuie oameni schiloși și handicapați. Dumnezeu te cheamă la El handicapat, bolnav, nenorocit cum ești, ca să te vindece. Dar dacă tu nu vrei să te vindeci, Dumnezeu n-are ce să-ți facă. Dumnezeu nu poate să lucreze în viața ta. Trebuie să avem mare grijă, dragii mei. Mare grijă. Tot ce este, spune că fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți orice alt lucru, să fie spre slava lui Dumnezeu. Dacă dumneata crezi că fumatul este spre slava lui Dumnezeu, fumează. Dar eu nu văd lucrul acesta că este spre slava lui Dumnezeu. Eu nu văd. Dacă dumneata vezi, e treaba dumitale. Pavel Evanghelist în Efes. Când a venit în contact în mod direct cu locuitorii idolatrii ai Efesului, puterea lui Dumnezeu s-a manifestat într-un mod frapant prin el. Apostolii nu puteau să facă minuni cum și când voiau. Auziți ce spune Dumnezeu? Asta e o problemă foarte mare în care noi oamenii credem de multe ori că noi trebuie să ne rugăm pentru Duhul Sfânt, că dacă noi ne vom ruga pentru Duhul Sfânt, Duhul Sfânt vine peste noi. Nu e adevărat, dragii mei. Duhul Sfânt nu vine când vrem noi și cum vrem noi. Noi nu putem să facem când vrem noi și ceea ce vrem noi, lucrarea lui Dumnezeu, mesajul lui Dumnezeu, minunile și tot felul de lucruri la care ne gândim noi oamenii. Noi nu putem să facem lucrul acesta.
Și spune că apostolii nu puteau să facă minuni cum și când voiau. Nu! A, gata, m-a rugat și venit Duhul Sfânt peste mine. Am niște prieteni care sunt la Biserica Pentecostală și zice așa: eu m-am rugat și Duhul Sfânt a venit peste mine. Și uite ce mi-a... Tu crezi că Duhul Sfânt vine peste tine așa cum vrei tu? Tu crezi că Duhul Sfânt vine când vrei tu? Nu, ci El vine când vrea El. El vine când tu ești pregătit. Spune că Domnul le-a asigurat în slujitorul Săi această putere specială atunci când era necesară pentru progresul cauzei Sale și pentru onoarea Sa. Auzi ce spune? Pentru onoarea numelui Său, la fel ca Moise și Aron la curtea lui Faraon, apostolii trebuiau să apere acum adevărul împotriva minunilor false făcute de vrăjitorii. De aceea minunile pe care le-a făcut acum aveau un alt caracter decât cele făcute mai dinainte. Astfel, Scriptura spune că Domnul a făcut minuni prin mâinile lui Pavel și că a fost preamărit numele Lui. Înțelegeți dumneavoastră? Auziți ce spune Cuvântul Dumnezeu? Acesta spune Dumnezeu că trebuie să facem noi. Înțelegeți? Sorin, Dumnezeu, mai departe, așa, și pe dumneavoastră să vă binecuvânteze, pe telefon îmi sare comentariile și nu pot să dau de ele. Da, vreau să mă uit aici. Da, trebuie să se pocăiască și să lase de tot fumatul. Așa, să mergem mai departe. Deci noi trebuie să apărăm adevărul împotriva minunilor false pentru vremurile acestea. Deci dacă nu apere adevărul împotriva minunilor false, nu vei putea să faci nimic. Deci mulți dintre noi spunem așa: lasă că e bine să tacem, dar ce să vorbești toată ziua? Dar ce, putem noi să schimbăm ceva? Dar ce, îmi zicea cineva zilele acestea, ce te-a pus pe tine Dumnezeu să ne judeci pe noi, te-a pus pe tine Dumnezeu să ne spui nouă că parcă noi nu știm, noi suntem proști? Dragul meu, când vezi pe cineva că face rău și nu îi spui nu cu bătaie de joc, nu ca să arăți că tu ești mai deștept și să începi să le-ai lapuricat pe omul acela, nu, dar tu trebuie să apri adevărul împotriva minciunilor, împotriva înșelăciunilor. Cineva care vorbește contrar Sfintelor Scripturi, dacă tu cunoști Scripturile, trebuie să ridici glasul, fie în biserică, fie în afară, fie fraților, fie conducător, nu contează cine este, el trebuie să fie mustrat. El trebuie să fie mustrat, că dacă tu nu-l mustri, tu nu ești de partea adevărului. Dacă tu nu-l mustri și dacă tu nu vorbești împotriva păcatului, Dumnezeu te va judeca. Înțelegeți dumneavoastră? Și spune aici că el, după ce a mustrat păcatul, după ce el a confruntat lucrurile acestea, minunile false ale vrăjitoriei, toate aceste lucruri, ei ce au început să facă la momentul acela? Au început să-și ardă cărțile de vrăjitorie, convertiții efeseni au arătat că acum priveau cu scârbă lucrurile în care găsiseră cândva plăcere. Deci, dacă nu mustri păcatul, omul nu va privi cu scârbă păcatul. El va crede că ceea ce face este bine, că așa a învățat, așa l-a primit, așa... Ei cred că așa este de la Dumnezeu, nu neapărat este de la oameni lucrul acesta. Deci, dragul meu, trebuie să înțelegi destul de bine că trebuie să faci ceea ce spune Dumnezeu. În și prin vrăjitorie ei îl jigniseră în mod deosebit pe Dumnezeu și își primejdiseră sufletele și acum își arătau indignarea contra vrăjitoriei. În felul acesta i-au dovedit că se convertiseră cu adevărat. Cum este un om convertit cu adevărat la Dumnezeu? Când l-ai mustrat și el părăsește păcatul. Dacă nu părăsește păcatul, el nu este convertit. Dar de unde știi tu, mă întreba cineva, care sunt păcatele noastre și tu, cu tare, cine ești tu să... Păi da, dar se vede. Se vede. Un păcat pe față se vede. Și în momentul în care tu i-ai spus omului aceluia despre păcatul respectiv, el spune că îl arde, îl aruncă, se lepădă de el. El caută de fiecare dată să facă conform celor predicate, celor spuse din Cuvântul lui Dumnezeu. Că degeaba spui că eu m-am pocăit, eu m-am întors la Dumnezeu, eu l-am primit pe Dumnezeu, dacă eu n-am părăsit păcatul din viața mea. N-are cum. Nu poți să fii un om pocăit să stai cu țigarea în gură. Nu poți să fii un om pocăit care să bei. Nu poți să fii un om pocăit
care asculți muzică din altă de care trebuie când te duci la petreceri și la distracții. Nu poți să fii un om pocăit când mănânci ceea ce nu trebuie. Nu poți să fii un om pocăit când fusta este mai scurtă de genunche sau chiar la genunche când te așezi, ea se ridică. Nu poți să fii un om pocăit când ai decolteu. Nu poți să fii un om pocăit când predici cuvântul Dumnezeu cu zorzoane, zângănele pe la gâturi și cercei prin urei. Și... n-ai cum, întreabă oamenii din lume, întreabă păgânii care zici tu că sunt păgâni, întreabă să vezi dacă îi văd cu bine lucrul acesta când tu stai cu zorzoane și porcării puse la gât și în felul acesta. A venit odată cineva la biserică, o doamnă ortodoxă, care, domne, hai ca să-i aducem la noi, să-i învățăm noi, să le arătăm noi ce este Dumnezeu, că noi suntem biserică adevărată. Și știți ce a zis doamna respectivă la un moment dat? Zice așa, mai bine stau în credința mea decât cât în credința voastră. Dar zic, de ce, doamnă, ce s-a întâmplat? Domne, eu la mine la biserică mă duc și n-am văzut atâtea picioare goale și atâta piepturi goale și vopsite și machiate. Și... n-am văzut așa ceva. Și a zis, eu vreau să găsesc pe Dumnezeu în altă formă decât am avut-o până acum, să o găsesc în forma adevărată. Dar n-am cum să o găsesc în forma adevărată când tu deja îmi reprezentați pe cine slujești. N-ai cum! N-ai cum! N-ai cum lucrul acesta. Când viața mea este contrar voii lui Dumnezeu, când viața mea este diferită de ceea ce cere Dumnezeu și eu nu sunt deosebit, eu nu sunt apărător al adevărului. N-am cum să fiu apărător al adevărului când eu trăiesc altcumva. Nu am cum. Când este adevărul Dumnezeu vorbit de rău, mă ridic eu să țin partea adevărului și să vorbesc pentru adevăr? Nu! Că mi-e rușine, că nu vreau să mă cer cu nimeni, că... domne, spunea cineva alaltă, zice, domne, trebuie să trăim în pace cu toți oamenii cât ține de noi. Sau cât ține de noi. Da, ține de noi, e adevărat. Dar în momentul când adevărul Dumnezeu este călcat în picioare, eu nu pot să tac. Eu nu pot să tac. Adică ce fac? Tac și îmi bajul de cuvântul Dumnezeu. Și eu spun că sunt un om credincios, că... păi atunci de ce nu taci când nevasta ți-e înjurată și bajocorită, când ți-e casa pusă în pericol, când familia ta este făcută de rușine? De ce nu taci? Păi dacă Dumnezeu și cei credincioși, adevărul Dumnezeu va fi casa ta, familia ta, de ce nu vorbești pentru ea? De ce nu vorbești? De ce nu țaperi familia? De ce nu țaperi adevărul? Înțelegi? A, pentru alte lucruri te bați. Dom'le, dar ăsta e adevărul, e dreptatea mea. Dacă cineva nu dă bani, s-ar și da un cap, că eu am muncit, că eu am dreptate, că eu am făcut că el e nedrept. Că cineva m-a vorbit de rău și eu cum să tac eu, să-mi țin gura, că îi arăt eu lui, că nu știu ce. Deci, vedeți, noastră, pentru noi, sărim în sus și rupem gardul. Dar când e vorba pentru familia cerească, dar noi vrem să facem parte din familia lui Dumnezeu, dar noi să nu vorbim nimic, să ne vedem de treaba noastră. Înțelegeți dumneavoastră? Și spune că aceste tratate despre farmece și ghicire cuprindeau reguli și forme de comunicare cu spiritele. Ele cuprindeau rânduiele ale cultului satana, îndrumările pentru a-i cere ajutorul și a obține informații din partea lui. Păstrând aceste cărți, noi convertiți s-ar fi expus ispitei, văzându-le, ar fi așezat ispita în calea lor. Ei renunțaseră la împărăția întunericului și pentru a-i nimici puterea, nu s-au dat înapoi de la niciun serviciu. În felul acesta, adevărul a triumfat asupra prejudecăților oamenilor, dar și asupra iubirii lor de bani. Auziți ce au făcut acești oameni? Zice, ca să nimicească cultul lui satana, să nimicească împărăția întunericului, spune că ei a trebuit să ardă tot pentru ca să nu le vadă, că dacă le-ar fi văzut, s-ar fi întors înapoi. Ei le-ar fi studiat din nou, ei le-ar fi căutat din nou, le-ar fi putut abate gândul și inima de la Dumnezeu. Același lucru trebuie să fie făcut în viața noastră. Păi dacă Dumnezeu spune că e păcat să beau, eu trebuie să îndepărtez băutura și din casa mea și nici să nu mă apropii de ea, ca să nu-mi aduc aminte să mă întorc. Țigările la fel. Îmbrăcămintea la fel și tot ceea ce facem noi, mâncarea noastră, tot ceea ce facem, să mă depărtez, zice Domnul, nu te așeza la masă, nu sta, nu merge, nu acționa, nu te apropia, nu atinge. Dacă sunt lucruri care te fac să păcătuiești, nu te atinge, mai bine stai separat, mai bine vezi de treaba ta, mai bine fă ceea ce se poate.
Păi zice cineva, domne, dacă ești credincios, te duci acolo în discotecă, te duci în bar, te duci, David Mureșan, bine ai venit, te duci acolo și stai acolo cu ei să le mănânci cu ei la masă și le propovăduiești, nu le propovăduiești nimica. Aia e o minciună. Dumnezeu nu ne învață să facem lucrul acesta. Dumnezeu ne învață să facem ceea ce este drept. Noi nu propovăduim nimica când ne băgăm unde nu ne fierbe oala. Dumnezeu zice, du-te și învață-i pe ei să lepede, nu mănânci cu ei, nu bei cu ei, nu te îmbraci ca ei, nu trăiești ca ei. Ei au ars tot ce, nu, ce le aducea aminte, tot ce îi întorcea înapoi de la calea lui Dumnezeu. Tot. Noi facem lucrul acesta, nu facem. Noi încă suntem mai încăpățânați ca ei, mai repede renunță unul din afară decât noi la lucrurile care ne fac să păcătuim împotriva lui Dumnezeu. Și auzi ce spune, prin această manifestare a puterii s-a câștigat o puternică biruință pentru creștinism. În chiar cetățuia superstiției, influența faptelor care au avut loc a fost mult mai întinsă decât și-a dat seama chiar Pavel. Din Efes, vestile s-au răspândit pretutindeni și un puternic avânt a fost dat lucrării lui Hristos. Multă vreme după ce apostolul însuși terminase alegerea scenelor, acestea au rămas vii în amintirea oamenilor și au fost mijloace de câștigare de convertiți pentru Evanghelie. Auziți? Mijloace. Fiindcă ei au renunțat. Au renunțat la lucrurile acestea. Noi putem avea o influență în lume, o influență puternică. Putem. Dar cum? Trebuie să avem un ochi ațintit numai la slava lui Dumnezeu. Nu poți să ai o influență puternică în lume dacă ochiul tău nu este ațintit către Dumnezeu. Înțelegi? Trebuie să lucrăm cu inteligența pe care ne-a dat-o Dumnezeu, așezându-ne în culoarul de lumină, ca harul lui Dumnezeu să poată veni asupra noastră pentru a ne modela, pentru a ne desăvârși după chipul divin. Cerul așteaptă să reverse cele mai bogate binecuvântări asupra celora care se vor dedica lucrării lui Dumnezeu în aceste ultimele zile ale istoriei. Nedel cu Maxim, ce fratele, dar cum să opunem rezistență împotriva vrăjitoriei? Da, vrăjitoria nu este problema aceea de a ghici și a de vrăji Nedelcu. De exemplu, spune neascultarea. Cum este neascultarea? Este pusă în categoria vrăjitoriei și închinarea la idoli. Băutura. Dacă Dumnezeu spune că e păcat să bei și tu nu asculti, ce ești? Închinător la idoli. Tu practici vrăjitoria. Când Dumnezeu spune că să ai o ținută corespunzătoare și să ai o mâncare sănătoasă și să faci anumite lucruri și Dumnezeu când își cere anumite lucruri să le părăsești, să le faci, neascultarea este egal cu vrăjitoria. Dacă asculți de Dumnezeu, nu ai treabă nici cu vrăjitoria. Dacă nu asculți de Dumnezeu, ești pus în categoria celor mincinoși, celor vrăjitori, celor închilonați la idoli, apostaziat, idolatru și așa mai departe. Așa spune cuvântul Dumnezeu. Dumnezeu ne arată destul de clar că dacă nu vom asculta și nu vom face, vom fi trecuți în această categorie. Și dacă asculți de Dumnezeu, nu te duci nici la vrăjitoria care e vrăjitorie și nici la lucrurile care Dumnezeu ni le-a arătat că nu trebuie să le facem. Lucrurile cele mari, te ferești de ele, dar lucrurile cele mici, dacă nu te ferești de ele și nu le părăsești, într-o bună zi te vor duce și la vrăjitoare. Am vorbit cu cineva care multă vreme n-a vrut să asculte de ce spune Dumnezeu. Și m-a întrebat de multe ori și i-am spus, de ce faci lucrurile acestea? Pentru ce faci lucrurile acestea? Într-o bună zi a pierdut gâștele de acasă și s-a dus și le-a căutat cu soacra ei, s-a dus peste tot și nu le-a găsit. Și la un moment dat, soacra ei zice, hai să mergem la vrăjitoare. S-au dus la o vrăjitoare în sat și vrăjitoarea le-a spus să se ducă în locul cu tare, că-și gâștele erau acolo, înțelegeți dumneavoastră. E, când tu nu asculți de Dumnezeu și nu vrei să părăsești lucrurile mici, la un moment dat, când vine o situație din aceasta, femeia avea vreo 40 de gâște, păi cum să îmi pierd eu gâștele? Mai bine îmi pierd sufletul, mai bine mă duc la vrăjitoare. Dar să te fi rugat lui Dumnezeu, zici, Doamne, dă-mi-le Tu, găsește, nu mă face să mă duc după soacra mea, să mă duc și să practic sau să fac lucruri care n-ar trebui. Eu vreau să ascult de Tine, Doamne. Dă dovadă că ești Dumnezeu, arată că ești Dumnezeu și eu ascult de Tine, Doamne. Înțelegeți dumneavoastră? Dar noi nu facem lucrul acesta așa. Noi ne ducem la vrăjitoare. Că dacă ne ascultăm de lucrurile mici, ajungem să săvârșim lucruri mari și grele înaintea lui Dumnezeu. Lucruri mari și grele înaintea lui Dumnezeu. Haideți să mergem mai departe. Revoltă în amfiteatru.
În vorbirea sa, Dimitrie spusese: meseria noastră cade în dispreț. Aceste cuvinte dezvăluie adevărata cauza a zarvei din Efes. De asemenea, cauza multor dintre prigoniri care i-au urmărit pe apostoli în lucrarea lor. Dimitrie și meseria și lui au văzut că prin propovăduirea și răspândirea Evangheliei, negoțul cu chipurile idolatre era primejduit. Era în joc venitul preoților și meșteșugarilor păgâni și din pricina aceasta ei au ridicat împotriva lui Pavel cea mai nemiloasă împotrivire. Auziți ce spune, dragii mei? Când prejudiciez câștigul oamenilor pe baza păcatului, de ce credeți că preoții, și nu numai preoții, păstorii din biserici și așa mai departe, ei când aduc anumite lucruri, ei le aduc, dragii mei, de acuzație și de alte lucruri, fiindcă câștigul lor pierde. Păi dacă îi spui unui păstor al bisericii noastre în timpul acestea că zecimea nu e a lui, păi te omoară, te exclude din biserică, te duce în fața bisericii, ridică pe oameni împotriva ta, ridică biserica împotriva ta. Fiindcă spune că tu ești nedrept, că tu nu ești corect. Dar eu îi arăt în Sfânta Scriptură că zecimea este a Domnului Dumnezeului tău. Ce trebuie să faci cu zecimea? Zecimea trebuie să fie, să întrețină pe slujitorul Dumnezeu. Care slujitorul Dumnezeu? Care merg în câmpuri albe, care sunt plantatori de biserici, laicii, misionarii voluntari, soțiile păstorilor care lucrează cot la cot cu pastorul în slujirea Evangheliei în câmpurile albe. Așa spune Cuvântul Dumnezeu. Medicii care sunt misionari medicali, care vorbesc despre o alimentație sănătoasă și curată pe care Dumnezeu a prezit-o, înțelegeți dumneavoastră? Asta spune Dumnezeu. Dar spune-i cuiva: nu, că nu e adevărat. Și dacă toată viața ți-a băgat în cap că ea e a lor, tu nu vei accepta niciodată că ea e a lor. Cineva o să zică: iar vorbești împotriva. Nu, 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 eu nu vorbesc împotriva lor. Eu vorbesc în ceea ce spune Dumnezeu. Eu vorbesc de partea adevărului. Dacă cineva ia vreodată zecimea și o dă undeva în lucrarea lui Dumnezeu, dar n-ai făcut bine. Tu ai luat zecimea lui Dumnezeu, ai jefuit casa lui Dumnezeu, ești un blestemat, ești un depravat, tu ești împotriva adevărului. Nu, tu nu ești împotriva adevărului, tu nu ești împotriva bisericii, tu nu ești împotriva cuvântului Dumnezeu. Eu vă arăt că pe timpul profetului Dumnezeu, Ellen White, spune că surorile și-au pierdut încrederea în conducere, spune că au luat darurile și zecimile și le-au dat lui Ellen White. Ellen White spune: nu, duceți-le la biserică. Și zice: nu, nu le ducem, că noi ne-am pierdut încrederea și mai bine o dau în altă parte. Și atunci ea zice: decât să ajungă în altă parte, mai bine am luat-o eu și am dat-o acolo în câmpurile unde trebuie să se lucreze pentru Dumnezeu. Apoi vin cei de la conferința generală și spune: băi, tu ai luat din tezaurul lui Dumnezeu. Și ele noi zice: nu e adevărat, voi mințiți că eu n-am luat din tezaurul lui Dumnezeu, eu n-am cerut banii de la voi. E zecimea pe care Dumnezeu a îngăduit ca prin aceste surori să ajungă la mine. Și zice: Dumnezeu m-a călăuzit și mi-a arătat cum să o folosesc. Acolo unde erau păstori săraci, unde lucrau pentru Dumnezeu în câmpuri albe, unde misiunea mergea greu, i-a adus-o și zice: mai bine taceți din gură, nu mă face să vorbim mai mult, mai bine ați tace din gură și lăsați lucrurile așa să fie cum fie. Deci, dragii mei, toate lucrurile acestea sunt din cauza neascultării. Neascultării. Noi de multe ori ne bazăm doar pe lucrurile care ni se spun, nu prin a cerceta. Noi nu cercetăm. Noi luăm un mesaj, dacă ni se spune, vine cineva la mine, îmi pune în față și zice: ia uite ce spune Maliahi. Uite ce spune Maliahi. Că blestema să fie omul. Asta înseamnă amenințare. Dar nu mai citim și pe celelalte care trebuie în Deuteronomul Leviticul, cum am spus-o și am amintit-o de multe ori. Și spune acolo, zice: spune-i poporului că zecimea este a Domnului Dumnezeului tău. Da, foarte bine, a Domnului Dumnezeului tău. Și ce să fac, ce să facă poporul? Să ia zecimea, primul rod, și cui să-l ducă? Leviților, nu preoților. Dumnezeu n-a zis că trebuie să îl ducă preoților. Și zice: dați-l leviților. Levitul ce trebuie să facă cu zecimea când o primește? Zice levitul să ia repede, să nu mănânce din zecime până nu ia a zecea parte din zecime. Și a zecea parte trebuie să o ia, să o dea preoților. Preotul când primește a zecea parte din zecime, zice să nu mănânce din ea până nu pune deoparte a zecea parte și să o dea marelui preot. Luați și citiți Deuteronomul să vedeți. Restul zecimilor ce făcea?
rămânea ca să fie hrană pentru cei ce slujeau la templu, care erau leviții, apoi să fie pentru întreținerea și pentru vestirea Evangheliei, pentru întreținerea templului, pentru slujbele, pentru lucrarea care se făcea. Dar noi citim doar ce vrem noi, doar ce ne face, ce ne place nouă. Nedel, cum alții îmi spune, frate, când un pastor demisionează sau pleacă la pensie, ei pun pe fiul să are mai cu muzică arismatică. Cum vedeți acest lucru? E biblic? Nu știu unde s-a întâmplat lucrul acesta, dar nu-i biblic, nu-i corect, nu-i normal. Nu-i normal. Dumnezeu n-a rânduit lucrurile acestea. Dumnezeu ne-a arătat destul de clar ceea ce trebuie să facem. În slujbă nu punem pe fiul sau pe cutare, în slujbă te pune Dumnezeu. Dacă tu ți-ai pus fiul în slujbă sau și așa mai departe, tu n-ai cum să fii uns de Dumnezeu. Lucrurile acestea nu are cum. Înțelegi? Se întâmpla în vechime când oamenii lui Dumnezeu spune că leviții trebuia ca fiii lor și așa mai departe să slujească la templu. Dar era o rânduială, spune că învață-l pe fiul tău când vine acolo să nu facă ceea ce nu trebuie ca să nu-l omor. Fiul lui Aron, când au adus foc străin pe altarul lui Dumnezeu și în candele lor și așa mai departe, în momentul acela Dumnezeu i-a nimicit. Tu o poți face, o poți face, dar problema este ce faci cu Dumnezeu. Că nu te nimicește astăzi cum i-a nimicit pe ei, nu e nicio problemă. Dar vine o zi în care vei pieri la fel dacă ai făcut contrar celor scrise de Dumnezeu. Hai să mergem mai departe. Spune că hotărârea logofătului și altor slujbași cu vază din cetate l-a prezentat pe Pavel înaintea oamenilor ca pe unul care nu era vinovat de nicio faptă ilegală. Aceasta era o altă biruință a creștinilor asupra rătăcirii și superstiției. Dumnezeu ridicase pe un mare magistrat ca să-l apere pe apostolul său și să țină în frâu acea gloată gălăgioasă. Inima lui Pavel era plină de mulțumire la adresa lui Dumnezeu pentru că viața lui fusese ocrotită și creștinismul nu fusese făcut de rușine prin zarva din Efes. Uite, și eu, datorită că vorbesc din cuvântul lui Dumnezeu și prezint anumite lucruri, în urmă cu 2 ani de zile, în ianuarie, am fost trecut pe listă și cerut ca să propus pentru excludere, fiindcă vorbesc împotriva, între ghilimele, a conducătorilor sau a bisericii. Dar eu nu vorbesc împotriva conducătorilor și a bisericii, eu vorbesc împotriva neregulilor. Și m-am pus pe genunchi și a zis, Doamne, dacă Tu crezi că eu am făcut de rușine, dacă Tu crezi că până aici a trebuit să fiu membru al bisericii, nu e nicio problemă. Eu accept cu bucurie hotărârea Ta dacă eu trebuie să fiu exclus. Pentru mine nu e nicio problemă lucrul acesta. Tu hotărăști ceea ce trebuie să faci. Mă încredințez în mâna Ta și Tu hotărăști. Când a venit săptămâna următoare și s-a ținut comitetul, am primit un telefon și zice, frate Livile, nu te-ai exclus din biserică. Păi zic, ce s-a întâmplat până la urmă de nu m-ai exclus din biserică? Motivul care a fost de nu m-ai exclus? Că eram propus. Știu că de obicei comitetele acționează la comanda păstorului, nu se mai tem de Dumnezeu și numai... Da, dar de data asta, zice, comitetul a lucrat conform voinței lui Dumnezeu. Păi cum, adică ce s-a întâmplat? Păi a venit păstorul și a zis că te propune pentru excludere, că nu știu ce. Și apoi comitetul a întrebat, zice, băi frate, dar ce a păcătuit ceva, a făcut ceva, a încălcat poruncile, a încălcat legile? Nu. Păi și atunci de ce să le spunem? Păi uite, vorbește împotriva păstorilor sau bisericii. Băi, frate, dacă aveți problemă cu el, duceți-vă și păcați-vă cu el. Adică vii să-l excludem pentru că nu a încălcat nimic, a încălcat sabatul, a încălcat poruncile, a curvit, a mințit. Nu. Păi și atunci? Și atunci a comitetul a luat o hotărâre. Dacă Dumnezeu n-a vrut, Dumnezeu a salvat. Când Dumnezeu nu vrea, nu vrea că noi nu suntem conform voinței lui Dumnezeu. Nu zic că eu n-am păcate și n-am greșeli. Dar m-am luptat din toată inima ca tot ceea ce fac să-i aducă slavă lui Dumnezeu și să prezint adevărul lui Dumnezeu. Atât. Restul se ocupă Dumnezeu. Eu n-am treabă cu nimica. Că sunt un om păcătos ca orice om de pe pământul acesta. Doar că mă lupt pentru sfințire. Și spune că Pavel, pe lângă faptul că prezenta solia în mod public, mergea din casă în casă, predicând pocăința față de Dumnezeu și credința în Domnul Iisus Hristos. Deci ce trebuie să predicăm la oameni? Pocăința. Nu pocăința aia, vină, Doamne, la noi, la adventist sau la penticostat sau la baptist și te-ai pocăit, gata, te botezăm și te trecem în registrul bisericii. Nu!
ci omului trebuie să-i spui, bă, trebuie să lași fumatul, trebuie să lași țigările, trebuie să lași închinarea la idol, trebuie să lași cafeaua, trebuie să lași cu tare, trebuie să lași cu tare, uite, trebuie să asculte Dumnezeu. Și când vine momentul și Dumnezeu îți va cere într-o zi că trebuie să părăsești un loc sau un lucru sau anumite fel pentru slava lui Dumnezeu și pentru cauza lui Dumnezeu, tu trebuie să fii pregătit ca momentul acela să părăsești. Deci lucrurile acestea trebuie făcute public. Trebuie să le spui oamenilor că trebuie să pocăiască, să se întoarcă la Dumnezeu. Cel ce a făcut răul să nu mai facă răul, să facă ce este drept înaintea lui Dumnezeu. La lucrul acesta ne-a chemat Dumnezeu. Spune că există 1000 de ispite deghizate, pregătite pentru aceia care au lumina. Ioan Nica, pacea Domnului. Care au lumina adevărului și unica siguranță a oricărui dintre noi este să nu primim nicio lumină nouă, nicio interpretare nouă a Scripturilor, fără să o punem mai întâi fraților cu experiență. Asta s-o spui fraților cu experiență, nu prea mere. Înțelegeți dumneavoastră? Nu prea mere. Sorin Corcoman, anume ce nu este biblic, spuneți dumneavoastră ca să știu la ce vă referiți. Deci vedeți dumneavoastră, ca să o aducem înaintea fraților cu experiență, nu știu. Aduceți-o înaintea lor cu un spirit smerit, dispus să învețe și cu rugăciune fierbinte. Dacă ei nu văd nicio lumină în ea, supuneți-vă judecăților. Nu prea merge. Cristi Mondialu, bine ai venit cu noi. Da, fraților, cu judecată, dar care judecată? Nedelcu Maxim spune că la Ierusalim s-a întrunit comitetul bătrânilor, s-a întâlnit comitetul celor care, Fănel Bușner, bine ai venit cu noi în această dimineață, de spune că era un consiliu, era un comitet, consiliul acela, comitetul acela de la Ierusalim, când ei au auzit anumite lucruri, s-au întrunit cu toți, au luat hotărâri, au luat decizii în comitet și au spus ce trebuie făcut și cu tare. Dumnezeu a lăsat o rânduială. Apostolul Pavel a rânduit prezbiteri, diaconii, veghetori peste biserică și așa mai departe. Cum nu este? Că lucrul acesta este. N-are cum să meargă o biserică dacă n-are și ea o rânduială, n-are și ea niște reguli. Adică nu poți așa, hai, dar să facă fiecare ce vrea, cel taie capul. Păi atunci unde mai este dreptatea lui Dumnezeu, o rânduială a lui Dumnezeu? Și toate aceste, unde mai sunt? Nu mai este nimica. Dumnezeu ne-a arătat că trebuie să fie rânduială, să fie cârmuitor și așa mai departe. Corinul zice cu muzica aritmatică ce a spus fratele. Normal că nu este. Normal. Și am văzut de multe ori acum că, dacă ați văzut, nu știu câți dintre noastre sunteți pe forumul comunităților, acolo se prezintă foarte mult muzica aceasta harismatică, muzica aceasta americană, muzica aceasta care atâță spiritul uman și duhul omului, în care îl îndeamnă la avea un ritm așa în care să-l pună în mișcare și să... Lucrurile acestea nu sunt după voia lui Dumnezeu, dragii mei. Și oamenii sunt foarte mulți înșelați, auzi acolo pe forumul comunităților, zice, domne, dar să vedeți că nu știu ce, că noi suntem apărători, stop abuzurilor, noi facem. Păi cum să fii tu stop abuzurilor? Într-adevăr că tu lupți pentru un abuz și vorbești împotriva lui. Dar dacă tu faci contrar Sfintelor Scripturi și tu asculți muzică care nu trebuie, tu promovezi anumite, tu le faci cu răutate, tu le faci cu alte gânduri decât ceea ce cere Dumnezeu, tu nu faci niciun stop abuzurilor, tu oprești pe unul și faci altul mai rău. Înțelegi? Nu are cum. Și acolo e foarte multă muzică promovată pe forumul acela al comunităților și concerte și nebuneli și oamenii de-abia așteaptă și stau să aud o veste despre cineva, să înceapă să vorbească, să înceapă să jignească, să înceapă să acuze, să... Wow, ce este, nenorociții! Știu că am vorbit ceva zilele acestea și am spus că nu este voia lui Dumnezeu muzica aceea, trebuie să se pocăiască oamenii să se întoarcă la Dumnezeu. M-au făcut nenorociți, m-au făcut derbedeu, m-au făcut ca toate visele. Și până la urmă, într-adevăr, că am zis aici pe grupul ăsta s-au adunat toate hahalările. Adică n-am vorbit la general, la toți, doar la unii care n-au nimic de a face cu Dumnezeu. Și au început, domne, dar ce ne-au zis? Vai ce ne-au făcut! Băi, pocăiți-vă, ce vă ne înveți tu pe noi? Ce mi-au făcut? Ce mi-a zis mie că trebuie să mă pocăiesc și trebuie să fac anumite lucruri? Deci, dragii mei, aveți grijă
de toate aceste lucruri. Robert, bine ai venit cu noi în dimineața aceasta. Deci, noi trebuie să reprezentăm pe Dumnezeu în toate situațiile și în toate perspectivele vieții, fiindcă satana este mereu la lucru, dar puține au idee de activitatea și subtilitatea lui. Poporul Dumnezeu trebuie să fie pregătit să se împotrivească vicleanului dușman. Această rezistență îl înspăimântă. Păi îl înspăimântă dacă noi ne împotrivim și rezistăm atacurilor și ispitelor lui. Dar dacă noi facem ca ei, dar dacă noi trăim ca ei, dacă iubim ce iubesc ei, dacă noi nu iubim adevărul, dacă noi nu vorbim atunci când trebuie pentru adevărul lui Dumnezeu și așa mai departe. Normal că face scene cu fumuri și așa mai departe. Deci noi trebuie să ne împotrivim. Dumnezeu zice că noi trebuie să confruntăm pe acești apostoli mincinoși, pe acești vrăjmași al lui Dumnezeu. Noi trebuie să lucrăm pentru cauza lui Dumnezeu. Că dacă vom tăcea, spune Dumnezeu, nu sunteți vrednici. Și pietele vor vorbi, Dumnezeu va scoate pe altcineva să vorbească dacă noi nu vrem să vorbim. Și auzi ce spune, această rezistență îl înspăimântă, el își cunoaște mai bine decât noi limitele puterii și știe cât de ușor poate să fie biruit dacă rezistăm și îl înfruntăm. Prin puterea divină, chiar cel mai slab dintre sfinți este mai mult decât un rival pentru el și toți îngerii lui, iar dacă este pus la probă, va putea să demonstreze puterea. De aceea satana pășește fără zgomot, mișcările îi sunt prudente și armele camuflate, el nu se aventurează să se arate pe față ca nu cumva să trezească energiile adormite ale creștinului și să-l facă să caute ajutor la Dumnezeu în rugăciune. Vă înțelegeți noastră? El se mișcă ușor, lent. Lasă, domne, că muzica aceasta, da, a vorbit despre, a cântat pentru slava lui Dumnezeu, dar el bagă ritmurile acolo, bagă lucruri care, sau de multe ori când auzi anumite lucruri că vorbește pe cineva de rău, în momentul acela tu susții, nu susține. Că acolo e camufla ca să te îndemne la ură, să te îndemne la dușmănie, la răutate, la multe lucruri, să fii lipsit de dragoste, de blândețe, bunătate, iubire și multe alte lucruri pe care Dumnezeu le-a așezat înaintea noastră. Feriți-vă de tot ce vi se pare rău, spune Dumnezeu. Ascultarea epistolei către Efeseni. Apostolul Pavel continuă așa încât Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință pentru ca să ajungeți plin de toată plinătatea lui Dumnezeu. Deși această plinătate divină a fost pusă la dispoziția noastră, cât de ușor ne mulțumim cu noi, ne mulțumim noi cu puțin. Ne-am obișnuit să credem că este suficient să avem o cunoaștere adevărului fără puterea sfințitoare. Doar o înghițitură de apă din izvorul vieții ne potolește setea. Noi nu ne întoarcem să bem iar și iar, dar nu aceasta este planul Dumnezeu. Sufletele noastre ar trebui să fie continuu însetate după apa vieții. Înțelegeți noastră? Auziți ce spune cuvântul Dumnezeu? Dacă vrem ca Domnul Hristos să locuiască în viața noastră prin credință, trebuie să ajungem la toată plinătatea lui Dumnezeu. Fără El nu vom putea să facem nimic. Spune că această plinătate divină a fost pusă la dispoziția noastră. Și noi ne-am obișnuit să credem că este suficient doar să cunoaștem adevărul și să nu mai bem din izvorul vieții. Bem o picătură, adică am cunoscut și rămâne la cunoștință. Nu practicăm pocăința înaintea lui Dumnezeu. Spune, cum a ajuns Enoch să aibă legătură atât de strânsă cu Domnul, având continuu gândul Domnului înaintea lui? La plecare și la venirea lui, el se gândea la bunătate, la desăvârșire și la frumusețea caracterului Dumnezeu. Și fiindcă era atât de preocupat de acestea, el a fost transformat după chipul glorios al lui Dumnezeu, pentru că privind, noi suntem schimbați. Auziți ce spune? Dana Eleni, pacea Domnului, bine ați venit cu noi în această dimineață. Doar privind, el se gândea la bunătatea lui Dumnezeu, la lucrarea lui Dumnezeu. El se gândea de fiecare dată să nu întristeze pe Dumnezeu. Și tot ceea ce făcea, făcea pentru slava lui Dumnezeu. Robert zice, am o întrebare, un copil al lui Dumnezeu poate să dea în judecată pe cineva pentru o nedreptate făcută, să meargă la poliție și după la judecător? Dumnezeu zice așa că frații să nu se ducă să se judece între ei. Mai bine să se împece. Pe partea altă spune cuvântul lui Dumnezeu așa, că Dumnezeu pentru aceasta a lăsat, ce a lăsat Dumnezeu? A lăsat judecătorul ca el
să aibă sabia dreptății în mână și ce să facă? Să judece, să facă dreptate. Să facă dreptate dacă dreptatea nu se face. Înțelegi? Dumnezeu a lăsat. La un moment dat, apostolul Pavel, el este prigonit de iudei, de evrei. Și zice, vreau să merg mai bine să fiu judecat de cezar decât să mor din mâna evreilor. Nu se poate. Nu se poate. Este o judecată. Dacă se poate evita, dacă se poate sta deoparte, caută, dacă vrei să renunți la anumite lucruri, mai bine renunță, dacă poți să faci lucrul acesta. Dar nu este un păcat dacă te duci la judecător, dacă te duci la lege. Legea aceasta este lăsată de Dumnezeu, chiar dacă mai are abaterile ei și mai are anumite lucruri. E normal. Dar dacă Dumnezeu mai bine îndeamnă renunțare, Dumnezeu mai bine îndeamnă să găsești pace, mai bine să fie în paguba ta decât să ajungi acolo, dacă poți să faci lucrul ăsta fără. Dar nu e un păcat dacă mergi la judecător și așa mai departe. Nu este un păcat. Fiindcă stăpânirile sunt puse de Dumnezeu să pedepsească pe făcătorii de rele. Așa spune cuvântul Dumnezeu. Nu l-am inventat eu. Dumneavoastră a citit altcumva în Sfânta Scriptură. Eu așa am citit în Sfânta Scriptură. Că ei sunt puși ca să pedepsească pe făcătorii de rele. Așa că teme-te de ei ca să nu ajungi să fii judecat. Fiindcă El te va judeca și te va pedepsi până vei plăti până la ultimul bănuț, spune Sfânta Scriptură. Nu este privilegiul și datoria... nu este numai privilegiul și datoria fiecărui creștin să păstreze o unire strânsă cu Hristos, ci să aibă o experiență bogată în lucrurile lui Dumnezeu. Adică nu este datoria noastră sau privilegiul nostru doar să avem, să păstrăm o unire strânsă cu Hristos. Și trebuie să avem o legătură strânsă cu Dumnezeu. Ioan Cătănea spune, Domnului, da, judecătorul face dreptate, oare face ce face pentru bani în ziua de astăzi? Eu știu că ei fac pentru bani în ziua de astăzi, Ioan Cătălina. Dar eu știu un singur lucru, că Dumnezeu va putea să influențeze, să se aducă dreptate, dacă tu te duci acolo cu rugăciune. Nu te duci așa, bă, mă duc, lasă-mă că să-i arăt eu lui cine sunt eu, că eu am dreptate, eu plătesc, eu am oameni și îl pun eu cu botul pe labe de-i merge lui fulgi de nu se vede. Nu așa ne cheamă Dumnezeu. Dumnezeu te cheamă ca să fii înțelept. Doamne, eu am o cauză, eu nu o pot rezolva. Uite, o pun înaintea ta, eu merg la judecător. Eu vreau ca acolo la judecător să se facă dreptate. Nu să arate că eu sunt mare și tare și nu știu ce sunt eu. Nu. Te rog să ne rezolvi problema. Sau arată-mi dacă este bine să merg sau nu este bine. Ce zici? E bine să renunț sau nu e bine să renunț? Este bine să merg și să am cauză pe care trebuie făcută sau nu? Și Dumnezeu ne va arăta dacă este bine să mergem, dacă nu este bine, dacă cauza este dreaptă, dacă cauza îi aduce onoare lui Dumnezeu sau dacă nu îi aduce onoare lui Dumnezeu. Noi la lucrurile acestea trebuie să ne gândim fiecare dintre noi. Nu doar de dragul de a merge, că să arătăm noi că noi suntem zmeii pământului și îi umilim noi pe ceilalți și facem ceea ce nu trebuie. Nu la aceasta ne cheamă Dumnezeu, dragii mei. Trebuie să o facem cu înțelepciune. Așa. Contextul istoric. Harul să fie cu toți cei ce iubesc pe Domnul nostru Iisus Hristos în curăție. Mulți consideră că sunt creștini pentru că subscriu la anumite declarații teologice. Auziți ce spune? Mulți susțin sau consideră că sunt creștini pentru că subscriu la anumite declarații teologice sau la anumite culte sau la anumite religii sau sunt înscriși în registrul unei biserici și așa mai departe. Aceasta nu înseamnă creștinism. Dar ei nu au adus adevărul în viața practică. Poți să fii tu adventist de ziua șaptea, baptist, pentecostal, ce ai fi, dacă adevărul nu e trăit în viața ta, ce bă, vă arăt eu că noi suntem noi cu tare, noi avem adevărul. Nu, adevărul nu trebuie certat și adevărul trebuie prezentat, trebuie trăit, trebuie arătat așa cum cere Dumnezeu. Degeaba dăm noi în stânga și în dreapta dacă nu facem lucrul acesta. Robert zice, mersi frumos. Amin. Dumnezeu să țină copilului departe de judecata pământească și aștept, cum spune psalmistul, judecata și dreptatea lui Dumnezeu.
Dacă poți să faci lucrul acesta, Robert, fă-l. Dacă ai o problemă sau altul sau cine are, fă-o. Dar dacă decât să păcătuiești și să nu te stăpânești în anumite lucruri, du-te la judecată și roagă-L pe Dumnezeu să-ți arate dacă este bine sau nu, sau ce trebuie făcut în privința aceea. Auzi ce spune? Spune că ei trebuie să aducă creștinii, care se consideră creștini, să aducă adevărul în viața lor practică. Spune că ei nu L-au crezut și nu L-au iubit, de aceea nu au primit puterea și harul aduse de sfințire prin adevăr. Ioan Cătălina spune, zice, vedeți, în ziua de azi legile nu mai sunt de partea oamenilor, numai banii, visează, nici nu te bagă în seamă. Așa este. Ai dreptate. Dar eu vreau să spun că în toată nedreptatea Dumnezeu are oameni. Dumnezeu are oameni. Dumnezeu are oameni, Dumnezeu poate să influențeze. Zice la un moment dat Sfânta Scriptură că văduva aceea s-a dus la judecătorul nedrept, care n-avea rușine de oameni, n-avea teamă de Dumnezeu și a stăruit și a stăruit și până la urmă zice, cu toate că n-are rușine, cu toate că n-are teamă, cu toate că n-are nimic, zice, adu-o în coa să-i fac dreptate. Și zice, oare nu vă va face vouă Dumnezeu dreptate? Dumnezeu face dreptate, dragii mei. Dar lăsați-L pe Dumnezeu să facă dreptate. Eu mi-aduc aminte înainte de a mă muta de acolo de unde am stat, aveam o vecină care tot timpul se certa cu mine că i-am luat pământul. De fiecare dată se certa cu mine și până la urmă zic, băi, nu se poate. I-am făcut o ofertă și am zis, băi, fii atent, uite cum facem. Împărțim pe jumătate pământul. Îți las jumătate, uite, sau dacă nu, hai, nu-l împărțim pe jumătate. Uite, ți-l las ție, dă-mi mie 4 metri să pot să-mi fac intrare și să-mi ba mașina și să pun câteva lemne aici și uite, te ajut, îți dau bani să-ți faci podul, ți-aduc ciment, ți-aduc fier, ți-aduc piatră, îți dau și scândură de cât trebuie să-l construiești, nu că nu știu ce, până la urmă vrea să-i și fac, în fine. Și alte lucruri. Și am zis, băi, dacă nu vrei așa, mergem la lege, mergem mai departe. Și m-am dus în momentul acela și am chemat pe, de la primărie, a venit și a făcut măsurătorile, a venit cadastrul, a venit toate lucrurile acestea și cadastristul zice, domnul Liviu, uite cum facem, eu nu pot să fac nimic, eu îl iau dosarul, îl prezint la cadastru, acolo sunt niște machete electronice, care în momentul când eu am venit cu măsurătoarea și am dus acolo, dacă ele corespund din satelit și celor înregistrate și scrise pe numele noastră, va ieși cadastru. Dacă nu, nu va ieși nimica. Noi nu putem să facem nimica. Zic, domne, nici nu vreau să faci nimica. Eu vreau să fie dreptate. Dacă este al meu și Dumnezeu vrea să fie al meu, așa să fie. Dacă nu, să nu fie. Dacă e al femeii acesteia, cum zice ea, să fie al ei. După 3 luni de zile îmi vine de la cadastru și zice, domne, ți-a ieșit cadastru, este în favoarea dumitale, sunt măsurătorile corecte, sunt făcute corecte. Domne, a început să mă înjure, să mă blesteme, să spună că i-am furat pământul, să spună că... Dar eu i-am spus, uite, fii atent, nu vreau să te dau afară, să zici că te dau afară de aici. Dar uite cum facem, îți las un an de zile la dispoziție, nu mă duc nicăieri, nu fac nimic. Du-te și adu dovezi, acte că este al tău și eu ți-l dau cu plăcere. Te-am rugat să împărțim, ți-am rugat să-ți dau o bucată, să iau eu o bucată și să-ți las ție tot ca să ai pe unul. Și tu n-ai vrut să încazi nici la nicio înțelegere. Tu vrei tot, tu vrei, adică e al meu și tu-l vrei al tot. Nu vrei. Până la urmă, mulțumesc Dumnezeu că am vândut acolo ce a fost de asta și s-a rezolvat problema și am scăpat de toată nebuneala și de toată nedreptatea care a fost și toate lucrurile acestea. Deci Dumnezeu când vrea să fie ceva, este. Dacă Dumnezeu nu vrea, eu m-am rugat, Doamne, dacă nu, să nu iese, că nu este. Dacă asta este, eu nu vreau să iau nimic ce este al nimănui și așa mai departe. Deci este nedreptate, dar Dumnezeu când are o cauză pentru copiii săi, dacă ești credincios, Dumnezeu lucrează. Dumnezeu lucrează. Nu te teme de lucrul acesta. Lasă în mâna lui Dumnezeu, roagă-te lui Dumnezeu și Dumnezeu va interveni în modul minunat. Nu așa că, bă, hai, dacă vreau eu să-i arăt eu că eu sunt mare, că eu am bani, am putere, am cutare și eu fac lucrurile acestea. Nu. Și Dumnezeu zice, eu voi lucra. Tu decât trebuie să asculți și să faci ce este drept. Că de restul eu mă ocup eu. Oamenii pot susține că îi cred adevărul. Dar dacă acestea nu îi face sincer, amabil, răbdător, îngăduitor și cu un caracter, așa, și cu un caracter ceresc, atunci este un blestem pentru ei și prin influența lor este un blestem și pentru lume. Auziți ce spune? Dacă nu se schimbă caracterul,
este un blestem și nu e o binecuvântare. Să faci parte din ceva și să spui, băi, eu fac parte din poporul Dumnezeu, eu m-am botezat, eu sunt membru al bisericii, eu așa, dar tu nu vrei să te schimbi absolut sub nicio formă. Ești un blestem și este un blestem și nu o binecuvântare. Lumea are nevoie de dovezile unui creștin veritabil. Creștinismul cu numele nu poate fi văzut creștinismul cu numele poate fi văzut pretutindeni. Însă când puterea Harului Dumnezeu este văzută în bisericile noastre, membrii vor face și ei lucrările lui Hristos. Trăsăturile de caracter naturale și ereditare vor fi transformate. Faptul că Duhul Sfânt locuiește în ei îi va face în stare să descopere asemănarea cu Hristos, iar succesul lucrării va fi proporțional cu puritatea evlaviei lor. Auziți ce spune Cuvântul Dumnezeu? Creștinismul acesta, cu numele, îl poți vede peste tot. Toți suntem creștini, toți. Un prieten de-al meu zice, băi, Liviu, vreau să cumpăr și o bucată de teren lângă tine să mă mut acolo. Zic, vino mă că este o bucățică pe aici, am găsit-o la un preț foarte bun. A venit, că i-a arătat Dumnezeu, că s-a rugat la Dumnezeu, că Dumnezeu i-a arătat, că așa, că ce bine se simte, că îi place, că se vede, natură, că tare. S-a apucat de muncă, dintr-o dată îi văzui fața tristă. Am vorbit cu soția, bă, zic, ceva nu-i cu mine, ceva nu este în regulă, zic, nu-i place greutatea, nu-i place munca, nu știu. Ceva se întâmplă, e ceva în regulă care nu e la locul lui. Și la un moment dat zic, mă băiete, ceva se întâmplă cu tine, dacă nu-ți convine, zi, las că găsim și-l vin de la cineva, te scăpăm de el dacă tu nu vrei să faci lucrul acesta. Nu, oricum eu am văzut supărarea și frustrarea și așa mai departe, dar am tăcut din gură, n-am zis nimic. Apoi vorbesc cu el la telefon la câteva zile, zice, băi, frate, Liviule, am văzut că vrea, zic, hai, spune ce ai de spus, hai că știu ce vrei să spui, spune. Și zice, uite, dacă ai găsit pe cineva, că aș vrea, că nu știu ce, dacă vrea să stea, nu? Bă, vrei să-l vin sau nu? Spune-mă. Da, mă, dacă, uite, nu mă înțeleg cu nevasta, cu copiii, nu mai vrea nimeni, nu mai vrea nicio... Păi da, dar n-ai zis că indiferent ce va fi tu-l păstre. Nu, că să vezi, că... Dragii mei, să fii creștin și să spui că te rogi la Dumnezeu, că Dumnezeu îți descoperă, să spui că Dumnezeu ți-a vorbit, că Dumnezeu ți-a arătat, între timp ce eu mă rugam și căutam o bucată de teren. În momentul acela tu m-ai sunat și mi-ai spus că este o bucățică și cu tare, Dumnezeu mi-a răspuns rugăciuni și apoi la un moment dat să spui, nu e pentru mine. Pentru ce te-ai rugat? Și nu numai cu lucrurile acestea. Am dat un exemplu așa. Eu îl iubesc, că e fratele meu și îl iubesc și îl apreciez foarte mult. Dar să te rogi și să spui că Dumnezeu ți-a vorbit, să spui că Dumnezeu ți-a arătat, că tu te-ai rugat mult timp pentru vremea aceasta și posibilitatea așa. Și apoi să negi răspunsul lui Dumnezeu, chemarea lui Dumnezeu și lucrarea lui Dumnezeu. E groaznic. E groaznic lucrul acesta. Și noi de multe ori suntem creștini din aceștia care suntem cu numele. Spune că uneori dificultățile pe care le vor întâmpina vor fi foarte descurajatoare. Însă măreția misiunii ne va umple de teamă. Cu toate acestea, cu ajutorul lui Dumnezeu, în cele din urmă, slujitorii săi vor triumfa. Prin urmare, frații mei, nu doresc să cădeți în descurajare din cauza încercărilor prin care veți trece. Iisus va fi cu voi. El va merge înaintea voastră prin Duhul Sfânt, pregătind calea și va fi ajutorul vostru în fiecare situație de criză. Iată de ce zic când plec genunchi înaintea Tatălui Domnului nostru Iisus Hristos, din care își trage numele oricărei familie în ceruri și pe pământ. Și rog ca potrivit cu bogăția slavei să se facă să vă întăriți în putere. Zice Ioanica, frate, așa este, dar ce este de făcut când în comitetul bisericii se face o judecată nedreaptă? Frate Nica, eu am stat de vorbă cu dumneavoastră în privința anumitor lucruri. Noi de multe ori poate considerăm, într-adevăr, că este nedreaptă de multe ori. Dar știți ce se întâmplă de multe ori? Când luăm decizii și facem lucruri care sunt pripite, decizii care sunt nedrepte și nu sunt după voia lui Dumnezeu să-i dea slavă lui Dumnezeu, vine momentul în care suferim consecințele. Înțelegeți?
chiar dacă Dumnezeu îngăduie de multe ori ca să fie o judecată nedreaptă, El știe pentru ce o îngăduie. Nu este de acord cu ea, dar Dumnezeu ne pune la încercare. Dar de multe ori judecățile acestea pe care noi le credem, Dumnezeu lucrează spre binele copiilor Săi. Eu v-am spus, și pentru mine a vrut să se facă o hotărâre și o decizie nedreaptă, dar Dumnezeu a lucrat. Dar Dumnezeu, de multe ori când facem, frate Ioanica, când facem prostii, ar trebui să ne gândim bine să avem consecințe, că consecințe vor fi. Vor fi. Noi nu ne rugăm atât de mult pentru cauza aceasta și pentru lucrarea lui Dumnezeu, ci noi de multe ori facem lucruri care ne costă. Și de multe ori ajungem să aducem acuzații și să spunem, domnule, s-a făcut ceva nedrept. Dar oare eu am făcut ce este drept? Oare am făcut eu lucrul acesta? Gândiți-vă bine la toate aceste lucruri. Așa, trecem la ultima parte, o epistolă care abundă de Hristos. Mântuitorul dorea foarte mult să le dezvăluie ucenicilor Săi adevărul cu privire la surparea zidului de la mijloc, care îi despărțea pe izraeliți de celelalte națiuni. Adevărul că neamurile sunt împreună moștenitoare cu noi, cu iudeii, și se împărtășesc de aceeași făgăduință în Iisus Hristos. Dumnezeu vrea să suroape zidul dintre noi și neamuri. Și într-adevăr că lucrul acesta l-a dorit dintotdeauna. Dar problema este, dragii mei, că noi am ajuns mai rău ca evrei. Evrei au pus niște ziduri între ei și neamuri în care să nu fie împreună, să stea depărtați și feriți de păcat ca să nu păcătuiască împotriva lui Dumnezeu. Și a făcut ca Evanghelia și vestea bună să rămână doar pentru ei și ceilalți nu mai aveau dreptul la nimic. Noi astăzi ce am făcut? Noi am dărâmat acel zid, zidul acela care făcea separarea între noi și neamuri, dar problema este că am lărgit calea lui Dumnezeu. Problema este nu numai că am lărgit calea lui Dumnezeu, am lărgit și poarta strâmtă a lui Dumnezeu și am căutat să mergem cu tot bagajul, să-i lăsăm pe oameni să intre așa buluc, buluc cu totul, cu viața lor, cu cultura lor, cu obiceiurile lor, cu tradițiile lor, cu idolilor, cu tot. Am făcut mai rău ca ei dinainte. Deci adevărul nu mai abundă. Nu mai abundă. Hristos nu mai este așa cum trebuie văzut. Noi am rupt făgașurile, marginile, hotarele. Am dat la o parte doar de dragul să fim mulți, să ne adunăm împreună cu toții. Și spune Hristos că căuta să învețe pe ucenici adevărul că în Împărăția lui Dumnezeu nu există granițe, nu există caste și nici aristocrație, ci ei trebuie să meargă la toate neamurile, ducându-le solia iubirii unui Mântuitor. Da, noi ducem la oameni. Dar ce facem cu oameni dacă îi chemăm la Dumnezeu? Ce facem cu ei? Ce facem cu ei? Îi primim așa cum e? Că am auzit de multe ori că zice, lasă-l, domne, că-l schimbă Dumnezeu, că va veni timpul și o perioadă în care fiecare Dumnezeu va lucra cu el. Nu! Mai devreme spusă cuvântul Dumnezeu zice, mustră-l pe păcătos pentru păcatele lui. Mustră-l public, dacă a făcut public lucrul acesta. Îndeamnă la pocăință, dă... ceartă-l, îndeamnă-l, întărește-l, ajută-l, fă ceva. Nu-l primi să vină alături de tine și împreună cu tine sau în biserică și să faceți împreună tot ceea ce vreți și cum vreți, că lucrurile acestea nu sunt bune. Zice, mulțumesc, dragul meu frate, dar mă bucur în Domnul că nu mi-a tăiat dreptul la mântuire. Ioanica, Dumnezeu nu taie dreptul la mântuire la nimeni. Noi suntem singurii care ne tăiem dreptul la mântuire. Dacă noi ne vom pocăi înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu va schimba situația, Dumnezeu va schimba lucrurile, dar noi trebuie să ne pocăim. Problema este că dacă continuăm de fiecare dată din păcat în păcat, lucrurile nu vor mai putea să mai aibă nimica pentru noi oameni. Nimic. Noi trebuie să facem ceea ce este drept și ceea ce este bine înaintea lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să facă lucrurile acestea. Așa. Și viața veșnică este aceasta să te cunoască pe tine. Oare de ce nu înțelegem noi valoarea acestei cunoașteri? De ce acest adevăr plin de slavă nu umplu de strălucire inima noastră, pătruzând întreaga noastră ființă? Dându-ne cuvântul Său, Dumnezeu ne-a pus în poziția tuturor adevărurilor esențiale pentru mântuirea noastră. Și zice că mii de oameni l-au așezat pe Domnul Hristos în centrul atenției lor și privind la El au fost schimbați după chipul Lui. Dar unii dintre ei
nu au privit către Hristos, chiar dacă au acceptat religia sau anumite lucruri. În acest text sunt menționați cei doi agenți ai lucrării de mântuire, puterea divină și credința puternică, și vie a celor care îl urmează pe Hristos prin sfințirea, prin Duhul Sfânt și credință în adevăr, devenim împreună lucrători cu Dumnezeu. Hristos așteaptă colaborarea bisericii sale, el nu intenționează să aducă îmbunătățiri cuvântul său, el și-a făcut lucrarea inspirând acest cuvânt, sângele lui Hristos Iisus, Duhul Sfânt, cuvântul Sfânt sunt ale noastre. Înțelegeți? Obiectivul acestei oferte a cerului se află înaintea noastră, mântuirea sufletelor pentru care a murit Hristos. Deci Dumnezeu ne-a pus la dispoziție și ne-a dat toate aceste lucruri doar în ascultare de Dumnezeu. Dragii mei, mă bucur că în dimineața aceasta am fost împreună, mă bucur că Dumnezeu a lucrat și Dumnezeu ne mai pune la dispoziție momente în care să ne împăcăm cu El. Nu știu cât de dumneavoastră ați văzut pe aici pe la mine, am mai arătat eu videouri, dar hai că toți suntem în direct. Vreau să vă arăt puțin și prin grădină cum Dumnezeu ne-a binecuvântat așa și Dumnezeu binecuvântează pe omul care ascultă de Dumnezeu și care trăiește la țară. Că multă lume zice că viața la țară este grea. Nu este chiar așa, dragii mei. Haideți să vă arăt și ceva pe aici, pe la noi. Haideți. Uite, hai să vă arătăm așa. Uite, aici a ieșit și floricelele. Avem și floricele pe aici. Avem și pomi. Avem și recoltă pe anul ăsta, ia să vă arăt că am făcut 3 pere anul ăsta, ia, uite. Am făcut 3 pere. Aici am avut ceva răsadniță, unde am avut... Și uite, aici avem în grădină, dragii mei, uite, avem și trandafiri puși de soția mea. I-a semănat și văd că s-au prins toți. S-au prins toți. Aici vreau să vă arăt că avem niște cartofi, nu știu dacă... Dumneavoastră știți de ei, sunt niște cartofi care au miezul roșu, nu cu firicele cu roșu, așa, și sunt roșii în interior, movi și galbeni. Ia uitați-vă. Dacă vrei să muncești, că zice cineva, domne, că nu știu ce. Nu, dragii mei, noi muncim și Dumnezeu ne binecuvântează. Deci, mutați-vă la țară, și Dumnezeu vă va binecuvânta. Dumnezeu vă dă să mâncați. Dumnezeu vă îngrijește dacă se îngrijește de voi dacă vreți să munceți. Dumnezeu nu va lăsa pe nimeni să piară sau să trăiască, să ducă grija zilei de mâine dacă el va asculta de Dumnezeu. Dacă va asculta de Dumnezeu. Da. Uite, o mică grădiniță. Nu avem mare lucru, dar Dumnezeu ne poartă de grijă. Dumnezeu poartă de grijă, avem și ridichii, avem și de toate, și fasole, no. Ia uitați-vă, dragii mei, nici nu trebuie să cumperi nimic. Dacă vrei să muncești, uite, vreau să vă spun că aici e fasolea pusă de soția mea. Am ajutat-o de a tăia taraci, o parte dintre ei i-a tăiat ea, ea i-a pus, ea s-a ocupat de toate, că eu am avut alte treburi de făcut. O ajut și eu când pot. Ia uitați-vă, dragii mei, ce frumos este. Nu îți trebuie mare lucru, că nu avem, uitați-vă, nu este mare grădina. Dar atât cât este, sunt 6 ari de grădină în care poți să cultivi și să spui ce ai nevoie. Vă înțelegi? Dumnezeu se îngrijește. Ai și fructe, ai și tot ce trebuie. Da.
ai tot ce trebuie. Avem mai sus și cartofi puse, avem tot ce ne trebuie. Domnul să fie lăudat pentru toate aceste lucruri. Uite, unde găsiți dumneavoastră așa peisaj de frumos? Am cosit, s-a făcut frumos pe aici. Și Dumnezeu poartă de grijă, dragii mei. În liniște, în pace, bucurie, Dumnezeu ne arată cum să trăim. Că toată lumea zice, de multe ori zice, ai frate Liviu, ai frate Liviu, că tu doar vorbești și nu faci. Da, vreau să văd și oia care sunt dispuși să plece și să asculte de Dumnezeu și să facă ceea ce cere Dumnezeu, nu numai să vorbești. Înțelegeți? Uite ce frumos. Am plantat și pomișori. Anul ăsta au făcut foarte puțin rod, dar sperăm că la anul Dumnezeu va face să facă mai mult. Avem și nuci aici, avem și pădure pe aici frumos, unde ne putem bucura de toate lucrurile astea. Uite ce frumos este! Uite ce frumos este! Poate nu vă place, dar eu vă spun că mie îmi place foarte mult. Mie îmi place viața la țară. O viață unde poți să contempli mai mult la Dumnezeu. Haideți, vă arătăm că am plantat anul ăsta niște zmeură și văd că a început să dea rod. Ia uitați-vă! Am plantat zmeură și ia uitați-vă! Ia uitați-vă ce frumoasă este! E tinerică, e puiet și anul ăsta a început să facă rod. O să mâncăm și ceva zmeurică. Avem unele care sunt puieții mai mititei, dar n-a făcut. Dar uite, deja a început să se coacă, a început să facă rod. Da. Ați văzut, dragii mei, că se poate. Pacea Domnului, Ileana Martin Tomoioagă, pacea Domnului. Eugenia Bădică, pacea Domnului. În ce zonă este? În munții Apuseni. În munții Apuseni, dragii mei. În munții Apuseni. Da. Gabi Gabriela, Saba binecuvântat și la dumneavoastră. Înțelegeți? Foarte bine. Puneți în pământ și faceți ce trebuie, că Dumnezeu se îngrijește, dragii mei. Dumnezeu se îngrijește și lucrează de fiecare dată. Și ca să vreți să rămâneți lângă Dumnezeu, trebuie să faceți, zice Tomoioagă, mie îmi place foarte mult, că așa e și la mine, sunteți gospodari, Domnul. Păi da, trebuie să muncim, Dumnezeu ne binecuvântează dacă muncim, dragii mei. Nu să stăm cu mâna întinsă la cerșit. Că am văzut mulți care vor să lucreze înaintea lui Dumnezeu și zice, Domne, eu lucrez în via lui Dumnezeu și trebuie să mă ajute frații. Sau să-mi plătească, să-mi dea din zecim sau din daruri. Eu vreau să vă spun că lucrez de atâția ani pentru Dumnezeu ca misionar, înțelegeți noastră, și n-am avut pretenție niciodată și nici nu mi-a trebuit, nici când mă duc să iau cărțile sau să fac anumite lucruri, eu nu iau nici măcar o Eugenie din banii de lucrare. Îmi pregătește soția la mine, îmi pune pachetel, mănânc frumos, facem salată, facem mâncare, ne luăm fructe, lucrăm, îi mulțumim Dumnezeu că avem și bănuți, că mai și lucrăm. Anul trecut Dumnezeu ne-a ajutat și am vândut suc de mere, de pere, de piersici, nuci, s-au făcut destul, văd că și anul ăsta Domnul a binecuvântat și văd că nu sunt multe ca anul trecut, dar sunt mai mari și sunt mai bogate și sunt mai bune, dragii mei. Înțelegeți dumneavoastră? Pacea Domnului că stai Caterina. Păi ce, dumneavoastră nu puteți, Dana Leni, să fiți binecuvântați? Toți putem să fim binecuvântați dacă vrem să alegem să fim binecuvântați de Dumnezeu. Binecuvântat de Dumnezeu este omul care ascultă de Dumnezeu. Nu să stai că lasă, că Domnul dă și pe urmă suferim și ne rugăm. Doamne, dar n-avem ce mânca, dar n-avem ce face, da? Și așa mai departe.
Normal, sora Tomoyoga nu spune că pe, de exemplu, dacă citiți cărțile Spiritului Profetii, spune așa că Profetul Dumnezeu a fost dus în viziune pe alte planete și spune că ei munceau pământuirea și ei de înălțimi diferite și așa mai departe, Cuna, Sava binecuvântat. Și spune că ei munceau, dar nu cu trudă ca noi, nu pământul dădea spin și pălămidă. Lui Adam și Eva îi spune Domnul, zice lui Adam să îngrijești grădina, să a pus să o lucreze, să o îngrijească, nu ca noi în forma aceasta, dar vei lucra. Nu spune că îți vei zidi case, vei face anumite lucruri, o vei locui, nu vă mai lua nimeni, îți vei cultiva via ta și nu vei mânca din ea, spune Isaia și așa mai departe. Dumnezeu ne arată, dragii mei, că se va munci, cum să nu? Dar ce credeți, că mergem acolo să stăm leneși? Să... Dar mie nu mi-ar place. Eu câteodată iau câte o hotărâre așa și zic, bă, nu mai vreau să mă muncesc. Mâine vreau să iau și o zi de pauză să nu mai fac nimica. Dar vreau să vă spun, dragii mei, că după câteva ore sau până la prânz așa încep să mă dor oasele, parcă mă doare capul, mi-e rău, nu mă simt bine deloc. Și... zic, băi, trebuie să mă scol să fac ceva. Mă duc, ba, mai dau pe la albine să mănânce, că, ia uitați ceva, am și aici câțiva stupișori. Dumnezeu m-a binecuvântat. Nu sunt plin toți, dar am primit un roi de la cineva, un roi s-a oferit așa, niște prieteni și niște frați, zice, hai că uite să vreau să-ți dau niște roi. Și mă îngrijesc eu, mai întreb, mai sun încolo, în stânga, în dreapta, acum le dau să mănânce că a fost fric și a plouat și n-au avut ce să mănânce. Și te duci, ba la un stup, ba te duci prin grădină, ba am tăiat iarba, ba am, pe la zmeură am curățit-o, pe la pomi, trebuie să le pui bălegar, trebuie să... Na, este o grămadă de treabă de făcut, cum să nu fie treabă de făcut? Doamne fer, că n-ai timp să... Soția mea zice câteodată, dar noi nu mai avem nicio pauză de nimica, nu mai avem, trebuie. Aici nu te plictisești, aici nu ai timp să te gândești la lucrările dracului. Deci n-ai cum să te gândești, n-ai timp să, chiar dacă satana vrea, că și aici sunt ispite și lucruri, dar de multe ori n-ai timp să te gândești la prostii și să stai. Fiindcă mintea ta tot timpul este ocupată, ba să lucrezi, ba să faci anumite lucruri și așa mai departe. Mulțumim că stai catena. Deci nu ai timp să faci prostii. La oraș ai timp, că vii de la lucru, te așezi acasă, mănânci, bă, ce să fac eu, ce să fac eu? Păi asta e să dau drumul la televizor. Dau drumul la televizor, ești ispitit să cauți în stânga, în dreapta, mai vezi un film, o muzică, o telenovea, o cutare, ba, mai ieși încolo, ba. Aici n-ai timp, dragul meu, aici n-ai timp, aici trebuie să stai să muncești, vine seara, te-ai spălat și te-ai băgat în pat și te trezești a doua zi. N-ai timp de nimica. N-ai timp de nimica. Deci vedeți dumneavoastră de ce zice Dumnezeu că binecuvântarea este acolo când omul stă în natură și muncește. Nu te ocupi cu alte lucruri și cu alte nebune. Nici grijile alea nu vin atât de mari, că și aici te îngrijorezi de anumite lucruri și te rogi la Dumnezeu. Dar în oraș trebuie să te gândești, băi, trebuie să plătești chirie, trebuie să plătești cutare, trebuie să mă ocup de cutare, trebuie... Și toate lucrurile pe care le faci sunt o îngrijorare în care te ține departe. Lori Cârpaciu, bine ai venit, multă pace. Înțelegeți dumneavoastră? Aici, acum nu se aude că păsările sunt ascunse pe undeva. Înțelegeți? Dar să vedeți dimineața și seara. Am concert aici, în simfonia celor mai mari cântăreți. Asculți muzică gratis, muzică care nu te obosește, nu te doare capul, nu ești obosit. Nu e... Chiar după toată munca și după toate alea, ai o stare de bine și ești fericit. De aceea vă spun la toți, ieșiți din orașe, plecați, că mulți stați prin orașe pe datorii, mulți stați și munciți doar pentru o bucată de pâine și o plăti o chirie și cheltuielile și anumite lucruri. Plecați, plecați cât de repede puteți. Mergeți la țară. E greu pentru început, un an, doi va fi foarte greu. Vreau să vă spun că a fost foarte greu, nu este ușor, nu este ușor. Dar vreau să vă spun că ai satisfacție, că vezi ceva în urma ta, ai făcut, n-am pierdut timpul degeaba ca la bloc. Mă duc slugă la dărloagă, slugă la servici, slugă la patron, aștept să-mi dea salariu, dacă mi-l dă bine, dacă n-are bani nu mi-l dă, întârzie, mi-l dă mai târziu sau nu mi-l dă deloc, sau poate mă dă afară. De aici nu te dă afară nimeni, dragul meu. Miții, hai de la tata.
Hai că să vă arăt aici, am și un prietenaș, el e prietenul meu și ajutorul meu. E un pisicuț mititel aici care a fătat pisica vecinii și a venit la mine, le-am dat să mănânce și acum vine și mă însoțește de fiecare dată. Mau, ce faci, tata? Da, tata, ce e tu? Ia să vedem ce are aici. Deci, și uite, am prieteni aici, am animalele, vin cu mine, stăm împreună, ne bucurăm. Da, tata, vine la tata. Da, tata, haide. Da. Vine noaptea, îmi ține companie, îmi ține de urât. Da. Ia uitați-vă. Este aici cu mine. Da. Înțelegeți asta? Și de-aia vă spun, dragii mei, plecați din orașe, plecați din orașe, plecați din orașe, dacă vreți să fiți fericiți. Înțelegeți? Aici o să auziți muzică, o să cânte. Ia uitați-vă ce cuminte stă el aici cu mine. Ia uitați-vă. Da? Așa, tata. Așa. Și domnul ne poartă de grijă și a venit la mine, le-am dat să mănânce și acum nu mai pleacă de aici. Stă cu mine aici și mă bucură. Înțelegeți noastră? Mă bucură. Animalele încântă. Dumnezeu ne-a lăsat cel mai frumos să fim înconjurat de natură și animale. Cotea Zenobia. Pacea Domnului. Deci, dragii mei, în natură, de-aia l-a creat Dumnezeu. Mediul propice pentru om este ca să stea în natură. Nu să stea între blocuri, nu să stea nu știu pe unde, nu să facă nu știu ce. Ci Dumnezeu ne-a lăsat să ne bucurăm, să ne bucurăm de natură, să ne bucurăm de lucrările Lui și El să lucreze în viața noastră. Dacă vom face lucrul acesta, Dumnezeu ne va binecuvânta doar în ascultare de El. Hai că vă mai pun așa câteodată, să mai vedeți așa, să vedeți ce frumos e. Păi cum să nu fie frumos? Unde vezi așa ceva la bloc? Unde vezi așa ceva la oraș? Unde vezi așa ceva? Te duci să plătești bani grei ca să ieși la munte, să ieși în natură, când e gratis. Totul este gratis. Înțelegeți? Într-adevăr că este puțin mai greu. Rareș, bine ai venit cu noi. Este puțin mai greu că trebuie să mai umbli la cizme, nu mai umbli la toace din alea de 19, 15 sau de cât o fi, nu mai umbli cu Nike și Puma, mai umbli și cu ce de celelalte, înțelegeți? Înțelegeți noastră. Și așa că Dumnezeu ne-a arătat ceea ce trebuie să facem. Dar ești liber, omule, ești liber, omule, fii liber, învață să fii liber, învață să te gospodărești singur, nu te duci la lucru, nu te duci la lucru și muncești. Și după ce muncești la lucru acolo, iei bani, stai slugă la ăla să iei bani, după ce iei banii ei și îi dai tot lor. Îi dai pe mâncare, îi dai... Aici măcar, bă, știu că muncesc, sunt obosit pe munca mea, muncesc și mă duc și mă culc și stau liniștit și apoi mănânc mâncarea mea și sănătoasă. După ce că stau slugă o lună de zile să muncesc și nu cumva să deschid glasul sau să zic ceva, să nu întârzi, trebuie să fug... Plec pe fugă, vin pe fugă, mă duc pe fugă la lucru, vin pe fugă acasă că mai am ceva de făcut și familia. Așa mă duc să cumpăr mâncare otrăvită și stricată de la ei. Înțelegeți dumneavoastră? În care rareși vremurile din urmă? E vremurile din urmă, sunt timpurile din urmă. Care? Când? Când te vei retrage la țară? Când nu vei mai putea? Când o scoate ăștia banii și nu poți să mai cumperi nimic? Când vor scoate ăștia banii și nu vei mai putea să mai realizezi nimica și să muncești nimica. Eu vreau să vă spun că bucățica asta de pământ aici care am cumpărat-o, când am cumpărat-o eu a fost 2000 de lei, 2000 de euro cu căsuță pe ea. Și după ce am cumpărat-o a fost o nouă mare și a căzut Emanuel Dumitrache. Bine ai venit cu noi. Și a căzut nucul și a făcut-o praf și a trebuit să... Ne apucăm să facem din lemn o căsuță frumoasă, putem să stăm liniștiți. Și vreau să vă spun, dragii mei, cu ce am făcut acum 2 ani de zile, cu banii aceia nu mai putem să facem nici o cușcă la câine. E foarte greu. De-abia o cușcă la câine o faci. Când? Dacă astăzi nu-ți pregătești și nu faci lucrul acesta. Chiar dacă pentru moment mai rămâneți în orașe sau faceți anumite lucruri, luați-vă o bucată de teren, faceți-vă o căbănuță, pregătiți-vă, plantați-vă pomi, faceți anumite lucruri ca în momentul în care va trebui să ieșiți să aveți unde să vă duceți.
Va trebui să aveți unde să vă duceți. Mie îmi place, eu am luat hotărâre să stau de tot. De tot. Mai îmi zic, ai mei zice, bă, dar nu mai vii înapoi acasă, nu mai vii pe aici, nu mai faci nimic. Nu mai vreau nimica. Eu vreau, dar eu am fost un om hotărât. Când m-am hotărât să fac un lucru, l-am făcut așa cum trebuie și mi-am văzut de treburile mele. Înțelegeți dumneavoastră? Am iubit foarte mult peisajul acesta, am iubit foarte mult natura și mă bucur foarte mult. 20 de ani de zile am locuit la bloc. La bloc, urăsc blocul din toată inima mea. Nici nu vreau să mă aud de el, nici orașul, nici zgomotul. Când ies în oraș să cumpăr câte ceva, vin bolnav de cap, vin cu dureri, vin cu probleme, nu mai îmi trebuie nimic. Aici când vin mă deconectez de toate. Un aer aici așa curat, când tragi în piept, îl simți până în tălpile picioarelor. Înțelegi? Până în tălpile picioarelor simți. Și a venit cineva în vizită pe la mine acum 2 săptămâni de zile, au o fetiță mică de vreo câteva luni, până într-un an de zile, cred eu. Înțelegeți? Și ei stau pe la Timișoara. Și au venit pe la mine, zice, bă, cam plânge fetița, nu știu, se sperie, ne e frică să plecăm cu ea de acasă. Și acum când venirem aici la tine, nu știu ce vom face. Dom'le, a luat-o și a urcat în sus aici, a venit frumos. N-a plâns fetița nimic, am luat-o și eu în brață. Zice, bă, ea fuge de obicei, se sperie de oameni, n-a fugit nimic. Face, ne rugăm de ea să mănânce, dar când am fost la tine, a mâncat și ea și noi nu ne mai opream și ne-am odihnit. N-a mai plâns copilul aproape o săptămână de zile și ne-am simțit cu toții foarte bine. Înțelegeți dumneavoastră? Natura face bine. Nu acolo unde este poluare, unde bei apa aia împuțită după țevi și de la sticle luate și în plasticul ăla și vai de steaua ei și de toate acele lucruri. Neliniște, nepace, nenimic. Dragii mei, plecați la țară. Luați-vă un teren, plecați departe, departe. Fugiți cât vedeți cu ochii, să nu vă mai întoarceți niciodată înapoi. Înțelegeți dumneavoastră? Niciodată înapoi. Eu vă spun că nu faceți o greșeală dacă vă vindeți apartamentul și casele din sate și comunele aglomerate și orașe să vă cumpărați un loc retras. Păi eu n-am vecini aici, am vecini la 1 kilometru și așa că n-am treabă cu nimeni, nu mă deranjează nimeni. Adi zice, bună dimineața, bună dimineața, din întâmplarea nimeni pe live-ul meu, să Domnul Dumnezeu să vă binecuvânteze și pe dumneavoastră să vă binecuvânteze cu toată puterea Lui. Înțelegeți dumneavoastră? Plecați, dragii mei, plecați, vindeți tot ce aveți și fiți liberi, că va veni timpul când nu veți mai putea vinde nimic. Nu veți mai putea să faceți absolut nimic. Veți vrea să mai faceți ceva și plecați, fiți liberi, liberi, liberi. Nu trebuie să stai toată ziua. Ce să faci toată ziua în oraș? Să vezi că aici nu te plictisești și nu... Păi de-aia la oraș se ajunge și copiii ajung să curvească, să fumeze, să consume droguri, să meargă prin discoteci. De aceea bărbații și femeile li se aprind călcâiele după curvii, după prostii, după măgării. Fiindcă nu au preocupări atât de intense. Ei sunt stresați și de multe ori din cauza stresului nu-i mai place de nevastă, nu-i mai place de bărbat și încep să-și găsească alinarea prin alte părți și refugie și așa mai departe. Anișoara Dărăvan, bună dimineața! Bine ați venit cu noi! Deci își găsești refugiu în altă parte. Dar ia să vezi dumneata aici că muncești toată ziua cu soția, să vezi să-ți iubești soția, îți iubești soțul, copiii, nu mai au timp, pune la mână. Vorbeam cu soția zilele acestea că de multe ori mai făceam și noi mutre și nazuri la mâncare, așa, că nu ne convine aia, că nu ne convine aia. Păi să vezi când lucrezi așa. Cât o fie de săracă, mâncarea atât de bună e și atât de gustoasă și o mănânci cu poftă încât nu-ți mai trebuie nimica. Deci nu-ți mai trebuie nimica. Și zic, domne, mâncarea aceasta care ne uitam noi urât la ea, care nu ne plăcea, care anumite lucruri și acum ajunge să fie o bunătate, să fie o binecuvântare pentru noi. Că noi de aia de multe ori nu ne mai place și vrem să mai schimbăm mâncărurile, ba pe cealaltă, ba pe cealaltă, că suntem îmbuibați, suntem grași. Suntem grași, dragii mei, suntem saturați, suntem până la maxim, că nu facem atâta eforturi. Într-adevăr că muncești la servici, dar nu e ca atunci când dai cu sapa, când tai cu toporul, când încarci la lopată sau faci anumite lucruri să vezi ce gustoasă e mâncarea și când ai aer sănătos, te duci repede colo în grădină, iei o ceapă, iei o ridichie, iei un brocoli, iei o cutare, o tai frumos și o pui și o mănânci și mai vine și o roșie.
Eu de multe ori seara, înainte așa de a se lăsa seara, ca să fie vreo câteva ore până mă culc, mă duc repede frumos, mă urc în cireș și mănânc cireșe sau unde n-ajung, am o prăjină din aia mare, le ba și cad pe jos. Ieri înainte de pregătire de sabat, pe la ora 1-2, am bătut, am luat o găleată de cireșe, le-am spălat frumos, le-am băgat la frigider și pui puțină miere pe ele și mănânci. Și nu-ți mai trebuie nimic. Aoleu, ce bune sunt, și te duci și bei o gură de apă sănătoasă. Lucrul acesta ar trebui să-l facem, dragii mei. Nu să stai acolo unde ești îmbuibat toată ziua. Torturi, prăjituri, mâncăruri procesate, mizerii și toate nebunelile. Înțelegi? Aici îți limpezești mintea. Uite, te uiți așa, ai panoramă atât de frumoasă. Nu te uiți pe telefon să-ți distrugi ochii. Uite-te aici. Să vezi cum să limpezesc ochii, cum vezi la distanță, cum ți încântă privirea, cum privirea poate să fie vindecată, gândirea. Și toate lucrurile acestea o să fie, adie vântul, aer curat, nu poluare, nu nimic. Nu poluare, nu nimic, dragii mei. Ieșiți, plecați de unde sunteți, fiți liberi ca să puteți să-i slujiți lui Dumnezeu. Dumnezeu zice la un moment dat, poporul Israel și zice, îi zice lui Moise, zice, ia-l și scoate-l, du-l în pustie ca să slujească Domnului. Și faraon zice, no, stai aici așa, uite, slujiți aici, aduce jertfe. Nu se poate. Zice că influența oamenilor face foarte mult rău. Înțelegeți dumneavoastră? Și ca să slujești Dumnezeu trebuie să fie aparte, să fie undeva retras în care să slujești Dumnezeu și apoi de acolo să cobori și să mergi să le spui și altora despre Dumnezeu și despre lucrarea lui Dumnezeu. Zice, o, vai, dar tineretul nu ascultă, tămâia lui Ana. Păi nu ascultă tineretul, din cauza noastră nu ascultă. Noi suntem vinovați că copiii noștri și tineretul nu ascultă. Noi suntem cei mai vinovați, nu este nimeni vinovat. Fiindcă noi am învățat, între ghilimele, să zicem că i-am învățat pe copiii noștri ca copiii noștri să le oferim binele. Noi am căutat de fiecare dată să le oferim ce e mai bine. Nu e adevărat, noi nu le-am oferit niciodată. Noi am vrut cariere pentru lume, noi am vrut pentru noi și pentru Dumnezeu. Noi am vrut ca ei să fie, între ghilimele, fericiți și să nu trudească ca noi. Și de aceea să ajunge la lucrurile acestea. De aceea familiile nu mai dăinuiesc asta și se despar foarte repede după căsătorie. Fiindcă ei nu au starea aceea de oboseală și de muncă a pământului, nu de celelalte. Și preocuparea lor îndeamnă să se ducă în stânga și în dreapta. Că dacă noi am fi făcut ceea ce ar fi trebuit pentru copiii noștri, dacă noi am fi scos departe de societatea aceasta, copiii noștri ar fi văzut multe lucruri. Mă uitam în dimineața aceasta la un video mititel care el spunea așa, că el când va fi bătrân să nu îl ducă copiii la azil și să aibă grijă de el. Și apoi fetița zice, da, dar nu-i corect, tată, ce spui ca să nu te duc la azil, că și eu n-am vrut să mă duc la grădiniță și tu m-ai dus. Nu-ți face griji că tu mi-ai zis mie că eu când mă voi duce la grădiniță, o să-mi fac prieteni, o să vizitez parcul, o să fie bine, o să învăț anumite lucruri. Lasă, tată, că și tu la azil o să-ți faci prieteni, o să joci șah, o să joci table, o să te duci prin parc pe acolo să te uiți, o să ai tot ce trebuie. Și părintele în momentul acela și-a pus mâinile în cap. Susana, bine ai venit cu noi! Deci vedeți dumneavoastră! Noi credem de multe ori că dacă îi ducem pe copii la școlile lumii, îi ducem la grădinițele lumii, să devină oameni mari, să devină nu știu ce, noi le facem un bine. Nu le facem niciun bine. Deci noi nu le facem niciun bine. Noi le facem rău. Înțelegeți dumneavoastră, oare Avram unde ducea el pe copiii lui să învețe acolo? La facultăți, la tot felul de lucruri și așa mai departe? Nu. Tomoioagă Ioana zice, eu știu unde stați, Tomoioagă Ioana, am vrut să vin odată pe acolo, pe la noi ăsta, am doi băieți, trăiesc în Madrid. Zic, destul să vin aici, e pământ mult de lucru, dar nu vor. Păi da, Tomoioagă Ioana, ei nu vor, că cine i-o fi dus în Madrid? I-ați dus dumneavoastră? I-ați dus dumneavoastră? Că dacă dumneavoastră nu-i duceați în Madrid, ei nu erau acolo și erau lângă dumneavoastră. Că noi ne-am dus și eu și dumneavoastră, că și eu am fost plecat la Madrid și
mulți au fost plecați prin țări străine și așa mai departe. Și noi ne-am dus, că noi nu ne-am mulțumit cu ce am vrut. Noi am vrut pentru binele nostru, pentru copiii noștri, dar noi nu știm că tot binele acesta s-a transformat în rău, în blestem și nu în binecuvântare. Nu s-a transformat în binecuvântare. Că noi am vrut bine. O să vedem mai târziu câtă bine am vrut noi pentru copiii noștri și pentru familiile noastre. O să vedem. O să vedem mai târziu cât bine am vrut noi pentru copiii noștri și familiile noastre. Înțelegeți dumneavoastră? E, dacă nu i-ați dus dumneavoastră, e altă treabă. Dar totuși, să știți că o influență a fost din partea cuiva. Că dacă ei ar fi văzut în noi anumite lucruri, ei n-ar fi plecat. Eu vreau să vă spun că Cuvântul lui Dumnezeu spune destul de clar că noi suntem vinovați în mare măsură de hotărârile și deciziile copiilor noștri. Noi suntem vinovați. Că dacă am fi făcut ceea ce trebuie înainte de vreme și am învățat pe copiii noștri ceea ce trebuie să facă, nu. Dar noi i-am învățat. Știți de ce i-am învățat? Fiindcă eu cunosc pe cineva de acolo, de la Maramureș, de la dumneavoastră, Tomoiagă Ioana, care am stat împreună în chirie o vreme și și-a făcut o casă destul de bună, băiatul la teologie, a terminat teologia, apoi a dat la medicină și a făcut facultatea de medicină și așa mai departe. Și avea o casă destul de mare și muncea și muncea și muncea și așa mai departe. Și la un moment dat zice că se apucă din nou de casă. Păi zic, de ce te apuci din nou de casă? Că ai casa cu etaj, ce-ți mai trebuie? Da, dar vecinii mei au făcut alt etaj și eu trebuie să mai fac încă unul deasupra. Și vecinii mei au au schimbat tușile, au schimbat. Da, dar tu n-ai locuit niciodată în casa aia decât te duci în vacanță o dată pe an. Da, dar dacă vecinii mei au făcut lucrul acela, trebuie să fac și eu. Că știu că acolo la sora Tomoiagă Ioana, n-am dat nume și nu vreau să dau numele nimănui, că eu nu vreau să fac public pe nimeni pe aici și așa mai departe. Și zic, tu pentru ce? Că n-ai locuit acolo? Da, dar eu trebuie să merg în pas cu lumea. Și nu învățăm noi pe copiii noștri să fie lacom pentru lucrurile lumii acesteia. Să fie în pas cu lumea, nu cu Dumnezeu. Să fie după bogății, după câștiguri. Dom'le, chiar dacă nu locuiesc, eu să am. Păi pentru ce te ajută lucrurile acestea dacă nu? Dacă nu-l înveți pe copil să fie mulțumit cu ce are, să fie umil, să aibă așa, să fie modest pe pământul acesta, că nu luăm nimic cu noi. Zenobia Hotea spune spiritul de turmă. Normal! Spiritul acesta de turmă, nu spiritul ascultării de Dumnezeu. Și apoi spunem că noi suntem creștini, eu locuiesc toată viața mea prin străinătate, muncesc și apoi vreau să fac ca a făcut vecinii. Pentru ce? Pentru ce dacă eu nu locuiesc în ea? Pentru ce nu mă bucur de munca vieții mele, nu mă bucur de truda vieții mele, nu mă bucur nimic? Înțelegeți dumneavoastră? O fi, Dan și Călina, e treaba lor. Înțelegeți dumneavoastră? Eu nu amintesc nimănui numele, că nu vorbesc public sau să critic sau să jignesc pe cineva. Eu am dat un exemplu. Înțelegeți dumneavoastră? Înțelegeți? Și majoritatea pe acolo, pe la dumneavoastră, maramureșeni, așa sunt, domne. Face la casă cu etaj, fac și eu casă cu etaj. Face la averi, fac și eu averi. Domne, nu ne lăsăm unul mai presus de altul. Dar dacă e pentru lucrarea lui Dumnezeu să se bată oamenii atât de mult, ferească Dumnezeu, nici măcar pentru tipărirea de o carte nu dă nimeni. Sorin Corcoman zice, majoritatea poporului lui Dumnezeu este în orașe. Este bine, este câștig, este confort, nu iese din orașe. E treaba lui. Dumnezeu spune destul de clar că va suferi și va pieri acolo. Dumnezeu a arătat fiecăruia ce trebuie să facă, dar dacă omul nu ascultă de Dumnezeu, omul va suferi. Să stea în oraș, nu-i nicio problemă. Eu am mai explicat-o și vă mai explic și dumneavoastră încă o dată în această dimineață, că mai am puțin curent în baterie la telefon și apoi mă voi opri. Dumnezeu a dat un semnal de alarmă și a spus așa, dacă citiți tragedia veacului la distrugerea Ierusalimului, spune așa, că evreii erau poporul Dumnezeu, da? Poporul Dumnezeu. Dar în asediul Ierusalimului nu au pierit niciun creștin. Știți câți au ieșit din Ierusalim? Până în 100 de persoane, dragii mei. Luați și citiți istoria. Până în 100 de persoane, vă dați seama? Din miile lui Israel, până în 100 de persoane. Restul, toți care au rămas în cetăți, în Ierusalim, în orașe,
au pierit strigând către Dumnezeu, că Dumnezeu va veni în ajutorul lui, au murit cu speranța până în ultima clipă că Dumnezeu va interveni și Dumnezeu va lucra și va salva și va nimici pe romani. Deci poporul Dumnezeu care trăiește în orașe, nu zic că nu vor fi mântuiți, că eu nu pot să știu. Dar eu vă spun că asta va fi rarități, ca pietrele prețioase. Unul pe aici, unul pe acolo, nu știu câți vor fi mântuiți cu privire la toate aceste lucruri. Nu știu câți vor fi mântuiți. Înțelegeți dumneavoastră? Nu că Dumnezeu n-ar vrea să mântuiască sau Dumnezeu nu mântuie pe cei de la oraș. Tomoiagă Ioana zice, la noi este multă mândrie și puțină dragoste. E totul zero. Păi și atunci cu ce te ajută Tomoyoga Ioana dacă e felul acesta, că ești adventist sau că ești penticostal sau că spui că crezi în Dumnezeu? Nu te ajută cu nimic lucrul acesta. Mândria apare când sunt mulți, unde este concurență, unde este spiritul acesta de turmă în care, domne, să nu fiu mai prejos de celălaltul. Dar dacă ai fi singur și să ai vede de treaba ta, nu te interesează. Mă uit pe aici că oamenii n-au casa și curțile neînchise cu nimic, nici măcar o oață pusă. Nu are nimeni. Este la distanță 1, la 1 kilometru, la 500 de metri. Este fiecare cu treaba lui. Dacă vreau să trec în sus cu mașina, pe jos, cu căruța, cu tractorul, cu piciorul, cu ce vreau eu, trec prin curte pe la el, nu mă întreabă nimeni de nimic, mă duc, îmi văd de treaba mea, el când vine, intră la mine în curte, vine la mine acasă, n-am nicio treabă, nu mă cer, ne primim unul pe altul, nu ne uităm unul la altul, nu avem treabă cu lucrurile acestea. Înțelegi, Sorin Corcoman, ce este foarte greu. Nu-i greu, când ascult de Dumnezeu, nimica nu este greu. Când vrei să ascult de Dumnezeu, nimica nu stă în cale. Nimic nu stă în cale, dragii mei. Nimic nu stă în cale. Acolo unde sunt mulți e mândrie, acolo unde sunt mulți este avarăție, este euul, înălțarea de sine, să fie unul, să nu te lași tu mai prejos de celălaltul, să nu... Nu e bine lucrul acesta, nu e bine lucrul acesta. Nu este bine lucrul acesta. Orașele, satele, comunele a făcut pe oameni să devină slabi în gândire mentală. Înțelegeți dumneavoastră? A făcut ca oamenii să se imite unul pe altul, nu pe Dumnezeu. Să muncească ca niște nebuni toată viața. Mă scuzați, nu fac pe nimeni nebun. Dar oamenii muncesc ca niște nebuni. Ca niște nebuni. Și când moare nu e nimic, muncești tu toată viața să-ți faci dita mai căsoiu și apoi să dormi în grajdul unde a dormit vitele, că ți-ai făcut o bucătărie din grajdul acela și o căsuță unde să dormi, că nu cumva să te ferească Dumnezeu să intri în casa de bine, că aia e păstrată. Pentru ce? Pentru ce? Pentru dracu, pentru foc, pentru ce? Vă întreb eu dumneavoastră, pentru ce e păstrată casa aia de bine? Spuneți-mi și mie, pentru ce e păstrată casa aia de bine? Pentru ce ai muncit-o? Deci dacă tu nu te bucuri de ea și o ții închisă și nu intri decât la zile mari sau când îți vine oaspete, să muncești ca nebunul? Nu, dragul meu, nu. Nu, eu nu-s de acord. Dacă ai făcut-o, stă în ea, chiar dacă se alege praful, de-aia ai muncit. Bucură-te de ea până se alege praful de ea. Înțelegeți, noastră? Da, o odaie de poză. Da, ce întrebe mie o odaie de poză? Da, una de poză, una de nu știu ce, una de nu știu ce și așa mai departe. Nu-mi trebuie. Grindină de aproape un talent. O să vină toate, o să se aleagă praful de toate, dragii mei. Murim și nu se alege nimica. Deci murim și nu se alege nimica. Înțelegeți dumneavoastră? Și murim toată, muncim toată viața noastră. Și după ce că ne-am trudit toată viața și am muncit, înțelegeți? Eu n-am locuit niciodată în casa aceea, apoi să însoară fiul meu și ia pe nu știu cine și își bate joc de toată munca mea și de toată munca ta, sau fata mea ia un ginere care își bate joc de toată munca noastră. Și pentru ce? Nici noi nu ne-am bucurat și vine unul, spune Domnul, vine unul străin și își bate joc de toată munca ta și de tot ce ai făcut. Înțelegeți? Pentru ce? Nu e mai bine să trăiești simplu, nu e mai bine să fii fericit, nu e mai bine să fii liniștit.
să n-ai dureri de cap, să n-ai bătăi de cap, să n-ai nimic? Nu e mai bine lucrul acesta? Alergăm din zi și până noapte, prin țări străine și pe alea să facem averi, ne împrumutăm, ne nebunim, să avem mașini, să avem case mari, să avem lucruri în care nu am dormit niciodată în ele și nu le-am folosit niciodată. Niciodată. Pentru ce? Gunoaie? Astea-s gunoaie, dragii mei, muncim pentru gunoaie și pentru sufletul nostru n-am făcut nimic. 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 N-am dat odată un leu în lucrarea lui Dumnezeu, n-am dat odată să tipărim o carte, n-am dat odată să facem, să susții pe cineva care face o lucrare și să promovezi lucrarea lui Dumnezeu. Nimic, dar muncim până pleznim. Dacă îi zici cuiva, domne, uite, hai să tipărim niște cărți, costă un leu, 80 de bani, 3 lei, 5 lei o carte. Domne, nu are, domne, că ești hoț, că ești mincinos, că ești furător, că ești nu știu ce. Dar tu care îți bagi joc de munca ta și toată munca și toată viața ta și toată tuturor ta o las să ajungă pe mâna nu știu cui și să se aleagă praful de tot și tu nu dormi în ea și nu te bucuri de ea. Înțelegeți? Da, aici este un nuc deasupra mea, Tomoyaga, nu, Cotea, Zenobia, da, este un nuc aici. Tomoyaga Ioana zice că nu a lucrat și nu a îndurat greul, nu respectă. Păi normal! Și pentru ce? Emanuel Dumitrae, fericirea s-a născut la sat, simplitate și modestia. Ioan Cătălina spune, la mulți le e frică că la bătrânețe le e greu la munte, ce să fac acolo? Da, cum să nu? Că dacă o vrea Dumnezeu și la oraș acolo o să te găsească mort în casă și stafidit ca o mumie, că nu interesează pe nimeni de tine și stai cu ușa închisă, și cu poarta închisă, și la țară, și la oraș, nu mai e timpurile cum era. Ce crezi că la oraș nu mori? Să vedem cine îți dă ție la oraș, la țară, când vor veni situații grele, cât sunt oamenii aceia care vor veni la tine să-ți bată în poartă, să-ți dea medicamente, să bată în poartă, să-ți dea mâncare, să-ți bată în poartă, să-ți plătească factura, să-ți plătească apa sau să-ți aducă o bucată de pâine. Câți? Câți? Coco mă întreabă, ai pățit ceva? N-am pățit nimic, dragule. Ce să pățesc? N-am pățit nimica. Vorbim și noi. Ce crezi? Păi, dar normal, Coco, că astăzi oamenii care vorbesc de bine au pățit ceva, au nebunit. Nu mai au nimica. Nu, ne place minciuni din alea, domne, discoteci, metroaie, tramvaie, trenuri și multe alte lucruri care credem noi că nu știu ce. Tomoyaga Ioana zice, nu poate intra la bloc să te găsească moartea, așa măcar e ușa deschisă. Ciuciunea Viorel, multă salutare și bine ai venit cu noi în această dimineață. Păi, dar normal e Caterina Cârstea. Niciunul, toți sunt pentru ei. Ce crezi că la bloc sau la sat o să mor pe brațele cuiva? Stai liniștită că nu o să mor. Înainte mai mureai pe brațele cuiva, că vecinii între ei se mai vizitau, te mai căutau, te mai băga cineva în seamă, Melinda Burducea, bine ai venit cu noi. Te mai căutau, mai vorbea cu tine. Cine te caută astăzi? Satana te mai vizitează din când în când să vadă, bă, și-a dat duhul și-a murit. Da. Lasă, domne, că dacă va fi, dacă asculți de Dumnezeu, se va îngriji Dumnezeu de tine. Să-mi fac eu probleme, cum oi fi eu la bătrânețe și cum oi muri eu. Ioi, Doamne, că eu trebuie să mă gândesc eu cum o fi. Lasă, că până atunci o să aibă Dumnezeu grijă. Dumnezeu se îngrijește de toate lucrurile. Că așa ne e frică că o să murim și o să îmbătrânim, că degeaba avem copii. Uite, cum zisă Tomoyaga Ioana mai devreme, zisă că are copii la Madrid. Înțelegi? Vreau să văd și eu la bătrânețe când o să fii bolnav și o să cazi la pat, să vedem atunci cât o să aibă grijă de tine. O să anunțe pe copiii tăi la Madrid și o să zică, hai acasă că mama ta e pe moarte și zice, păi nu putem să venim, că suntem la servici și să vedem dacă ne dă liber, vin peste o săptămână, ba n-am bilete de avion, ba să vezi că mă dă afară de la serviciu, ba să vezi că și până la urmă o să mor tot singur acolo. Coco Dori zice, lasă-i pe fiecare să judece, noi nu suntem în măsură. Coco, du-te mă și odihnește-te și vezi de treabă, sau femeie, bărbat ce ești,
Dar noi nu judecăm aici, noi vorbim lucruri care sunt. Dacă nu-ți convine, du-te în altă parte. Că nu te ține nimeni cu forța aici așa. Înțelegi? Vezi tu altă realitate, altă viață, decât de felul acesta, câți n-au murit la orașe, că copiii sunt plecați și n-au avut timp. Și nu numai aia. Stau în același cartier sau dintr-un cartier diferit în același oraș și nu și-a mai vizitat părinții de vreo câteva luni de zile, că n-au avut timp să treacă pe la ei, că sunt ocupați, că au probleme, că au tot felul de lucruri și așa mai departe. Câți? Câți? Câți dintre noi facem lucrurile acestea? Nu facem niciunul. Păi așa, sora Tomoiagă, Domnul se va îngriji, Domnul să încheie viața înainte la soț cu o săptămână măcar și apoi și el. Dar asta că Dumnezeu are el grijă, știe el când și cum fiecare noi ne facem griji de moarte, noi să ne facem griji de viața noastră să fie cu Dumnezeu și să fie plăcută înaintea lui Dumnezeu, nu să ne facem griji, bă, stai o țără, că o să văd eu, că o să mor, că nu... Dar n-avem noi treabă cu lucrurile acestea. Dumnezeu zice, eu hotărăsc dacă trăiești, dacă nu trăiești, dacă va rămâne în viață, dacă nu va rămâne, aia nu e problema. Voi faceți-vă datoria, spune Dumnezeu, că de restul se ocupă El. Înțelegeți noastră? Exact cum zice Cotea Zenobia, Dumnezeu ne-a dat creier ca să gândim. Noi ne gândim numai la lucrurile alea, domne, ce o să, cum o să mor, ce o să mănânc, cum o să mănânc, ce o să fac, cum o să fac, unde... Lasă, domne, că uite, dacă asculți de Dumnezeu, că alții îți fac probleme și zice, domne, dar ce o să mănânc, dacă mă retrag la munte sau nu știu unde. Eu vreau să vă spun, câți dintre dumneavoastră ați avut anul trecut în cămara dumneavoastră de alimente, aproape 700 de kilograme de borcane din alea de 800 de grame, în afară de sticle, de alimente. Câți dintre dumneavoastră? Compoturi făcute din grădină. Câți dintre dumneavoastră ați avut ketchup, bulion, dulcețuri, afine culese de aici, de pe câmp, mure culese de pe câmp, merișoare culese de pe câmp, înțelegi? Și multe alte lucruri care sunt. Cartofi s-au făcut în grădină 30 de lăzi, avem și acum cartofi. Am început să mâncăm din ai noi și încă mai avem vreo 6 lăzi de anul trecut. Morcov, ridiche neagră, neudate odată, doar săpate și îngrijite. Varză de la noi, roșii de la noi, morcovi, fasole, mazăre, ceapă și toate astea. Cât? Tomoiagă Iana zice, de la o vârstă te gândești la moarte. Dar nu mă gândesc la moarte, sora Tomoiagă Iana. De ce să mă gândesc la moarte? Dacă nu voi muri și Dumnezeu vine în timpul vieții mele și mă va mântui, m-am gândit degeaba ca un nebun la moarte. Pentru ce să mă gândesc la moarte? Eu nu mă gândesc. Dacă Dumnezeu vrea să trăiesc, trăiesc. Dacă Dumnezeu vrea să mur, mur și așa mai departe. Doamne, feri, iau, mă gândesc la moarte. Păi ce, Dumnezeu m-a creat pentru moarte? Dumnezeu va hotărâ dacă eu voi trăi sau nu voi muri. Și cum suntem ultima generație, Dumnezeu va veni în timpul vieții noastre. Că unii vor coborâ mai devreme în locuința morților pentru anumite motive pe care Dumnezeu le știe, e altă treabă. Zice... avem aici așa... sare ăsta nu stă deloc. Zice... de toate se îngrijește Dumnezeu, sunt singura în 73 de ani, îngrijesc de un solar de 14 lungime cu 8 metri lățime și mulțumesc Domnului că îmi dă putere, am avut beciul plin cu de toate, așa, vedeți dumneavoastră, au 73 de ani, dragii mei. 73 de ani și nu se gândește la moarte și nu se teme. Noi ne temem și mai ales pocăiți să se tem, domne, de moarte. Păi te tem de moarte când nu ești în păcat cu Dumnezeu. Dumnezeu îi zice lui Avram la un moment dat, vei fi adăugat la poporul tău, s-a urcat în pași, a tras picioarele și a dat duhul de suflarea de viață și Dumnezeu l-a odihnit. Sătul de zile și așa mai departe. Sorin Corcoman zice, noi să ne facem partea noastră, Dumnezeu o face. Normal! Dragii mei, vă gândiți la moarte. Copiii lui Dumnezeu n-au voie să se gândească la moarte.
Că va veni un timp când unii dintre noi vom plăti altă treabă. Dar ce, eu trebuie să mă gândesc la moarte? Eu mă gândesc la viața veșnică. Emanuel Dumitrache spune, e greu la început așa, însă cu ajutorul Dumnezeu fiecare își poate face colțul lui de rai. Normal! Normal! Dar voi ați fost creați de Dumnezeu să vă gândiți doar la moarte? Că noi așa suntem. Când sunt mic, să fac 18 ani sau cât îmi fac, să mă duc să muncesc. Apoi, când ajung să muncesc, să am banul meu, mă gândesc că eu trebuie să muncesc pentru o pensie. Asta este prioritatea noastră și scopul nostru, să ne gândim la pensie și de la când ajung la pensie te gândești că trebuie să-ți faci coșciugul, să-ți faci cavoul, să te pregătești de moarte. Doamne, Doamne ferce, minți bolnave avem, dragii mei, noi nu trebuie să avem minte bolnavă. Noi nu trebuie să ne gândim la lucrurile acestea, că de-aia murim de multe ori de vreme, că noi ne pregătim pentru moarte, noi nu ne pregătim pentru Dumnezeu, noi nu vrem să fim fericiți, noi nu ne pregătim pentru alte lucruri. Că de muri știu că voi muri. Dar poate nu voi muri. Dar știu că voi muri. Și ce, eu trebuie să mă pregătesc de moarte, că voi muri. Când va veni moartea, va veni. Zice să nu chem moartea, să nu chem polițaiul și doctorul. Că ăștia vin nepoftiți. Ăștia vin nepoftiți. Noi nu trebuie să ne gândim la lucrurile ăștia. Fiți, domne, optimiști. M-am uitat la spanioli. Au 90 ceva, 100, 100 ceva de ani. Și dacă îi zici că e bătrân, se supără pe tine. El nu se gândește la moarte. El își face, avea cineva 97 de ani, 98 de ani. Și zice, domne, peste 4 ani, când nepoata mea va face 18 ani, eu vreau să fiu la majoratul ei și mă pregătesc să-i fac un cadou, nu știu ce. Auziți și dumneavoastră. Natalia Moica, ce, eu am 70 de ani și sunt la pensie și muncesc și în grădină și nu cer nimic de la copii. Foarte bine, Natalia Moica. Domnul să vă poarte de grijă. Gina Seria zice, moartea va fi o binecuvântare în timpurile ultimele înainte. Normal! Normal! Multă pace! Înțelegeți dumneavoastră? Și spaniolii trăiesc mult și mulți prin alte țări. Noi ne gândim, cum trece 30-40 de ani, mă gândesc la moarte. Păi de ce să nu fiu fericit? De ce să mă gândesc la moarte? Mă gândesc la moarte! Vai de mine! Așa de mult ne dorim moartea încât nu vrem să mai trăim pe pământul acesta. Nu? Nu vă gândiți, dragii mei, la moarte. Gândiți-vă să fiți fericiți până în ziua când Dumnezeu vă va închide ochii pe pământul acesta. Lăsați-o încolo de moarte. Că Domnul Iisus a biruit moartea și locuința ai morților. Și cheile împărăției sunt la Dumnezeu, nu sunt la noi oameni și nici la moarte. Moartea nu are nicio putere și boldul morții a fost învins. Dacă noi vom asculta de Dumnezeu, Dumnezeu ne va binecuvânta. Bucurați-vă și beneficiați de viața pe care v-a dat-o Dumnezeu, trăind-o în pace și liniște și fericire. Lasă moartea! Lasă moartea! Fii fericit! Mă uit pe aici, am niște vecini de jos din sat care urcă sus și este destul, este până sus, în vreo 600 de metri și urcă, e cărarea dreaptă, nu urcă pe drum. Și au 80 și ceva de ani. Vai de mine să vedeți dumneavoastră cum urcă și cum lucrează și sunt niște pante așa înclinate și să vedeți cum stau și lucrează și așa mai departe. Maria Apostol, pacea Domnului. Înțelegeți? Ia uite ce spune aici Tomoia lui Ioana. Avram a avut 100 când a avut pe Isaac. Normal! Păi nu, că ăilalți trăiau și nu se gândeau și așteptau făgăduința lui Dumnezeu și noi ne gândim că noi murim la 40-50 de ani. Da. Și vă săi bătrânii. Și am întrebat un bătrân din ăsta și zic, domne, ce faci dumneata? Cum ești? Ai fost bolnav? N-am fost taică niciodată bolnav. E un bătrânel aici care vorbește cu mine numai așa, domnul meu. Un bătrânel foarte simpatic. Și el nu vorbește altcumva decât domnul meu. Domnul meu, domnul meu. Și zic, ai fost bolnav, ai luat medicamente? N-am fost, domnule, niciodată bolnav. N-am luat medicamente, nu m-a durut nimic, nici dinții în gură. N-am avut nimic. Dar mănânc sănătos. Mănânc sănătos, ales toată ziua, muncesc. Orășenii care spun că ei sunt binecuvântați, că ei sunt societatea înaltă, toată ziua la spitale, toată ziua la medici, toată ziua la medicamente și la farmacii, toată ziua la operații, toată ziua peste tot să vaită și se leagă și se plâng de milă unii altora. Toată ziua. Unde e, dragii mei, în alta societate de care noi ne bucurăm și ne râdem de țărănoi ăștia care trăiesc la țară, că sunt educați. A venit unul odată și a zis în pachet și zice,
Un pachet zice, ce domne, aveți pretenții, mai face și comandă să vă vină curierul aici în, cum a zis, niște uitați de lume și vai de steaua voastră că n-aveți de niciune. Da, așa consideră lumea, că în alta societate este la oraș, unde stai toată ziua în stres, toată ziua la spital, nu te duci astăzi la medic, te duci mâine, nu te duci astăzi la farmacie, te duci poimine, aștept să iei salariul că trebuie să-ți iei medicamente cu milioanele ca să ai toată luna până la salariul următor ca să trăiești. Care e în alta societate? Vă întreb și eu pe dumneavoastră. Haideți, comentați, că de-aia suntem aici. Cât mă mai ține bateria. Haideți să comentăm cu toții. Unde e în alta societate? Unde e binele pe care îl vedeți voi la oraș toată ziua la mine? Și bătrânul ăsta la 90 de ani aleargă într-una și n-a fost bolnav niciodată. Și bătrânii pe aici, femei, păi când mă uit la tanti Maria, vecina mea, are 70 și ceva de ani către 80 de ani de zile. Păi când o văd că se urcă într-un măr și într-un cireș de 20 de metri lungime, mă ia frica pe mine și mă sperii și nu se teme de nimica. Pune scara, e subțirică, se urcă până sus, bate, nu e frică absolut de nimica, odată ce a căzut de sus de acolo. Înțelegeți dumneavoastră? Și eu mă tem, eu mi-e frică, lor nu le e frică, domne. Se urcă, aleargă cu vitele, sapă în grădină, muncesc, se duc încolo, aleargă încolo. Și eu suflu ca mâțul ăla leșinat, nemâncat de o săptămână. Și pe dumneavoastră, Maria Apostol. Înțelegeți dumneavoastră? Care e în alta societate? Că ai un asfalt pe care umbli pe el și nu poți să dormi de căldură? Am vorbit cu moșul zilele acestea la Craiova și stă la bloc în pielea goală, curgea apele pe lângă. Ce faci, mă, omule? Nu mai pot. Nu mai putem să respirăm de căldură. Alții pe nu știu unde, pe la în partea asta spre Brăila, alții încolo. Nu mai putem. Suntem... Care e, domne, în alta societate? Că mănânci gunoaiele altora și mizeriile altora? Ai în alta societate? Că ai făcut niște studii cu sacrificiu și ai muncit și te-ai supus altora la toate regulile care ți-au distrus fericirea și să... că mi-am tocit, Doamne, coatele și am învățat. Ce ai învățat? N-ai învățat nimic. Emanuel Dumitrache spune, la Davos acolo s-au adunat toate mințile întunecate din păcate. Lasă-i să se adune! Sofia Loren, la țară, Elena, Austria. Foarte bine! Foarte bine! Deci, vedeți, dumneavoastră, eu nu văd în alta societate că mă duc să muncesc să câștig bani. Dom'le, dacă aș ști că câștig bani și datorită câștigului de bani am sănătate, am nu știu ce, ce rămâne, nu rămâne nimic. Și majoritatea care muncesc prin străinătate, muncesc, câștigă ceva amărât de bănuț, câștigă 4-5 mii de euro pușcolo deoparte pe an sau 10 mii de euro, dintre care dă 2.000 de euro pe drumuri, mai picolo, mai doarme pe la un hotel, mai vine acasă, mai se duce într-o vacanță, mai cheltuie ceva, se întoarce iar înapoi și iar nu rămâne cu nimic. Pentru ce, dragul meu? Pentru ce? Ioan Cătălina zice, mai de multe le-a plină casa de copii, dar acum și la munte și la orașe sunt goale și le e frică la bătrân că sunt singuri și mor singuri. Păi normal! Normal că le e frică că mor singuri și sunt singuri, numai casa plină de copii. Că nu mai este. Nu mai este nimica, dragii mei. Nu mai este absolut nimica. Nu mai e nimic. Noi spunem că am avansat, că suntem o cultură mai înaltă, dar culturile înainte care era Evul Mediu sau cum vreți, cultura lutului, lemnului, fierului, cum vreți să-i ziceți dumneavoastră, oamenii erau fericiți că aveau copii lângă ei și familie. Astăzi, această cultură și națiune de aur și de toate aceste lucruri e cea mai schilodită societate și cultură și generație în care n-are copii, n-are familie, nu fericiți, fiecare singuri, prietenii vin decât la masă, la grătare, la ascere, la anumite lucruri. Nu mai e, domne. Înainte prietenii mai erau, se ajutau, se vizitau. Astăzi nu mai e nimic. Ileana Martin zice, adevărat, la țară e super. Pace, sora Ileana. Sofia Loren zice, Australia. Pace, frate dragă. Australia, mă bucur. Am niște prieteni pe acolo, prin Australia, pe la dumneavoastră. Poate îi cunoașteți, asta că vă zic acum cum se numesc, imediat vă zic acum.
Așa. Avem așa imediat. Așa, așa. Doina Geaboc este în Australia. Tutunaru, Australia. Medic dentist, prieten de-ai mei pe acolo, pe la dumneavoastră, prin Australia. Da, multe salutări la dumneavoastră la Australia. Mă bucur că astăzi am avut părtășie. Astăzi n-am vrut să mă duc la studio să transmit de acolo. Astăzi am vrut să fiu împreună cu dumneavoastră, natură, să vă arăt binecuvântarea lui Dumnezeu. Haideți să vă mai clătesc puțin ochii. Ia uitați-vă aici. Aici este o nouă Australie, dragii mei. O nouă. Aici este Edenul lui Dumnezeu. Este Raiul lui Dumnezeu. Este binecuvântarea lui Dumnezeu, în care trebuie să ne bucurăm de ea. Ia uitați-vă dumneavoastră. Ce peisaj, ce verde, ce natură, ce frumos, ce frumos, ce frumos. Să stau acolo să văd blocurile alea, să mă uit, antenele 5G să mă omoare și toate acele lucruri. Gina Serial spune, oamenii care au întors spatele lui Dumnezeu se văd că stau bine în ochii lor și în alta societate. Eu stau în Madrid și nu știu cum să fug din acest infern lasat. Departe de mizerabil, de oraș, toată viața am trăit la țară. Păi, Gina Serea, cine vă ține? Eu am stat la Madrid, în Torrejón de Ardoz, am stat 20 de ani de zile și am plecat. Nu m-a oprit nimeni. Într-o zi am spus soției mele, eu plec și nu mai vreau să mai stau nicăieri. Soția zice, eu nu merg. Nu-i nicio problemă, eu nu te obleg să mergi cu mine, eu te iubesc, eu vreau să fii cu mine, dacă vrei să fii cu mine, să fii cu mine. Eu mâine dimineața am plecat. Tu rămâi când vrei ca să rămâi acolo, rămâi acolo, nu nicio. Când vrei să vii în țară, vii în țară și nicio. A doua zi dimineața Dumnezeu i-a măiat inima și zice, da, merg și eu cu tine, eu nu rămân aici. Clar. Nicoleta Claudia, bine ați venit cu noi. Haide la țară să ținem capre, porci, vaci, găini și e altă viață. No, cine vrea să țină, cine ce vrea. Dar la țară este bine, dragii mei. Maria poți zice, ce frumos este, frate. Normal că este frumos. Toată lumea, când vede, este frumos. Dar nimeni nu ia nicio decizie. Nimeni nu vrea să muncească. Toată lumea este greu. Normal că este greu. Până te așezi. Eu când am cumpărat aici terenul, vreau să vă spun că am muncit 6 luni de zile până mi-a pleznit ochii din cap. 6 luni de zile mărăcini și rugari cu ghimpii de un deget și erau groși așa și am tăiat cu moșul, săracul moșul copiilor mei, am tăiat cu el cu mânuși din alea groase și cu farfece și am făcut vagoane întregi de mărăcini și le dădeam foc ca să defrișem. Apoi ca să cultiv pământul a trebuit să arăm, să săpăm. La cazma nu săpam pe zi decât 4 metri pătrați, că trebuia să scoatem pietrele, să le car, să le pui în roabă, să pregătești terenul, să faci. Normal! Normal. Dar nu vrem să muncim, nu ne place să muncim. Noi spunem că suntem harnici. Nu suntem harnici, dragii mei. Stăm acolo la unde ne măscăresc ăia, dăm din mâini, facem ce facem, lucrăm pentru bani. Că așa nu vrem să muncim pentru noi. Noi suntem harnici pentru alții. Că așa eram eu când eram copil, bunica mea zicea, da, tu te duci toată ziua și muncești la alții, dar la tine acasă nu faci nimica. Cam așa facem noi. Noi muncim să îi îmbogățim pe alții, să aibă bani mulți, să trăiască bine, să ne dea din cerșara lor acolo pentru munca care facem pe lună, dar pentru noi nu facem nimic să ne bucurăm de viața noastră. Ioan Cătălina spune, mai de mult copiii aveau dragoste de părinți, acum la azil cu ei că ei trebuie să facă bani ca să se distreze. Păi noi am învățat pe copii să nu mai aibă dragoste. Sofia Loren spune, oh, da, este frumos, natura mi este dor de România. Natalia Moica zice, și eu am stat la oraș mulți ani, dar acum sunt la țară, este frumos. Haideți că vă mai pun încă o dată să mai vedeți aici ce e frumos. Ia uitați-vă, ia uitați-vă, dragii mei. Uitați-vă, uite, acolo avem și o plăstuță de fân pentru căței să le punem să doarmă în ele. Ia uitați-vă. No, ce vreți mai mult de atât? Ce vreți mai mult de atât? Da. Înțelegeți? Dragii mei, plecați la țară, luați-vă familia, plecați. O căsuță de lemn, încă lemnul este ieftin, nu vă trebuie multă muncă, multă costisitoră,
vă faceți o căsuță de lemn acolo cu două dormitoare, o bucătărie acolo și o băiță în care să aveți să vă spălați și să stați liniștiți, să fiți fericiți. Nu mai fiți robi, nu mai fiți sclavi, fiți liberi. Fiți liberi, liberi. Iubiți-L pe Dumnezeu, iubiți chemarea lui Dumnezeu, lăsați-L pe Dumnezeu să lucreze în viața voastră. Lăsați-L pe Dumnezeu. Ascultați de Dumnezeu. Nu vă mai lăsați gândurile roabe lumii și societății acestea. Dumnezeu spune că poporul său care se retrage, ei vor face și lucrare. Ce credeți, că de aici nu predic Evanghelia? Predic, dragii mei, că multă lume zice, a, că trebuie să mergi din casă în casă. Mergeți din casă în casă, ducem cărți. Avem echipe care lucrează și împart, unii se ocupă cu predicatul, se strâng fonduri, se tipăresc cărți, se predică. Vreau să vă spun că Cuvântul lui Dumnezeu merge pe toate părțile. Aici suntem o mică grupă de oameni care ne adunăm pe străjerul, dar vreau să vă spun că pe TikTok intră și până la 10.000 de persoane. Și ce este bine, că de fiecare dată vin noi, alții noi, prea puțini care sunt din lista ta și așa mai departe. Evanghelia se predică, fac timp, o oră, două, trei, patru, șase și așa mai departe. Foarte frumos, veniți aici în Calea Severin, este o zonă frumoasă. Foarte bine. Dumnezeu să ne ajute să aibă El dragoste de noi. Dumnezeu are dragoste de noi, Ioan Cătălina. Dumnezeu are dragoste de noi, dar nu știu câtă dragoste avem noi de Dumnezeu. El are dragoste de noi, dar ce dragoste avem noi? Că noi spunem așa, că noi avem dragoste de Dumnezeu și iubim pe Dumnezeu, dar spune că dragostea și iubirea față de Dumnezeu stă în ce? În păzirea poruncilor. Adică în ascultare față de Dumnezeu, iubește Dumnezeu mai mult ascultarea decât jertfele și decât toate celelalte lucruri. Ascultarea față de Dumnezeu. Dacă Dumnezeu a poruncit lucrul acesta, luați decizii curate și frumoase înaintea Dumnezeu pentru a asculta de Dumnezeu. Acestea sunt cele mai bune decizii pe care trebuie să le luăm. Dragii mei, ia să văd dacă mai am baterie. Mai am ceva baterie. Mai rămâne în câteva momente. Deja sunt câteva ore bune de când suntem împreună. Ce să vă spun mai mult de atâta? Ascultați de Dumnezeu, ieșiți afară din orașe, faceți-vă viața ușoară. Va fi greu la început, nu va fi ușor, că nu sunt paturi comode de flori, dar vreau să vă spun că veți fi fericiți. Lăsați-L pe Dumnezeu să vă facă fericiți, faceți-vă viața frumoasă cât mai străiți pe pământul acesta. Nu vă gândiți la moarte și gândiți-vă la împărăția lui Dumnezeu. Salvați-vă copiii, cei care aveți copii mari. Rugați-vă și postiți pentru ei și cereți-L lui Dumnezeu să le schimbe inima și cereți-vă iertare înaintea copiilor că tot ceea ce ați făcut, ați făcut rău pentru ei, ca ei să înțeleagă, să se întoarcă la Dumnezeu și să iese din oraș. Cei care aveți copii mici, luați-i și scoteți-i afară din orașe și din satele aglomerate, unde școala vii pregătește pentru ca Vasilica să fie Ion și Ion să fie Angelica și să se căsătorească băiat cu băiat și fată cu fată. Scoteți-i afară unde școala, grădinițele și tot ceea ce este... Învață pe copiii voștri să n-aibă dragoste de voi și iubire de voi și la bătrânețe să vă arunce la azil sau pe nu știu unde să vă ia casele și să vă lase să muriți ca niște amărâți. Înțelegeți noastră? Ca niște amărâți, ca ai nimănui. Asta învață societatea. Noi vrem să le facem bine copiilor noștri pentru ca ei să devină oameni mari, dar în realitate copiii noștri îi pregătim și învățăm să devină vrăjmașii noștri. Societatea îi pregătește, noi îi ducem acolo. Noi le punem în mână sufletul copiilor noștri. Că noi nu avem timp, noi avem timp să muncim de dimineața până seara și noi spunem că am făcut tot ce a fost posibil pentru copiii noștri. Eu vreau să te întreb, dragul meu, cât timp din zi te ocupi tu de copilul tău? Singurul lucru pe care îl faci pentru copilul tău este mâncare, spălat, curățenie în casă și schimb câteva vorbe. El pe urmă intră în camera lui la telefon, a doua zi toată ziua este ocupat cu societatea, cu școala, cu lumea și cu tine n-are nimic. Înțelegeți dumneavoastră? Ioan Cătălina spune, asta este cel mai grav că a intrat atâta ură între oameni de aici, pleacă tot. Păcat mare. Păi normal, normal. Și vă spui, noi pe copiii noștri învățăm, adică îi ducem să-i pregătim ca ei să nu ne mai respecte. Copiii noștri să nu fie cu noi, să nu fie alături de noi, să nu ne sprijinească. Înțelegeți noastră?
că noi am ajuns de multe ori să fim slugile copiilor noștri, ci nu să fim părinți și nici copiii să nu respecte părinții și să devină vrăjmașii noștri. Dumneavoastră ați văzut ce spune Sfânta Scriptură? Că copilul care nu-și respectă părintele, care nu are grijă de el, care nu-i dă cinste, să fie omorât din societate. Ce am făcut noi din copiii noștri, dragii mei? I-am făcut pe copiii noștri să fie vrăjmașii noștri, să lupte împotriva noastră, să facă tot ce este rău. Noi nu mai avem nevoie de cuvântul Dumnezeu, Domne. Copiii noștri să trăiască, indiferent cum ar trăi, noi trebuie să muncim și să... că e datoria noastră să le dăm până când murim, că așa ne-a învățat Dumnezeu. Așa ne-a învățat Dumnezeu pe noi. Nu. Iubiți-vă copiii. Iubiți-vă, nu fiți vrăjmașii propriilor voștri copii. Învățați-i pe copii să simtă și greu, învățați-i pe copii să se teamă de Dumnezeu, învățați-i pe copii că societatea nu este societatea lui Dumnezeu și este vrăjmășie împotriva lui Dumnezeu. Veniți-vă în fire, dragii mei, veniți-vă în fire, pocăiți-vă. Toate aceste lucruri sunt rezultatul nepocăinței. Lipsa de pocăință duce o dorință după societate, după înalta societate, după titlul, după ranguri, după tot ce vreți dumneavoastră. Lipsa de pocăință ne ține în orașe, lipsa de pocăință ne ține sclavi, lipsa de pocăință ne manipulează, ne torturează, ne cataloghează și multe alte lucruri. Lipsa de pocăință. Când nu ești pocăit și nu te întorci, nu pocăit de la Domnul trecut în registru bisericii, că am mai auzit eu lucrurile astea. Eu sunt pocăit de 20 de ani. Bă, ho, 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 ho. Îmi vine, fac și eu ca Băsescu, să trăiți bine. Da, cam așa suntem noi, dragii mei. Să trăim bine, dar trăim rău. Da. Da, dragii mei. Domnul să vă poarte de grijă. Ce să zic? Vă doresc în continuare poftă mare? Nu poftă mare. Poftă bună. Că dacă vă doresc poftă mare, mâncați mult și vă îmbuibați. Mâncați cumpătat, fie că mâncați, fie că beți, fie că gândiți, fie că vă îmbrăcați, fie că priviți, fie că faceți orice lucru, să fie spre slava lui Dumnezeu. Domnul să vă întărească, Domnul să vă poarte de grijă, să vă ajute să-i fiți credincioși. Ascultarea face mai mult decât toate. Decât toate averile, decât toate jertfele, decât tot ceea ce faceți pentru Dumnezeu. Andy Invincibilor, salutare, zice, nu lăsați. Nu lasă tineretul viciului și comoditatea o să se microcipeze pe capete pentru a putea cumpăra droguri să plătească viciile. Adi, nu numai pentru asta. Nu numai pentru asta. Gabi Gabriela, Sava binecuvântat și fericit. Nu numai pentru asta. Și creștinii se vor lăsa cipați, și creștinii se vor lăsa vaccinați, că și așa majoritatea dintre ei s-au înțepat și o să moară pe capete, vai de steaua lor. Înțelegeți? Pentru că n-au vrut să asculte de Dumnezeu. Ce face orașul? O înțepătură, cipare, supunere, oarbă, nimic. Și majoritatea mor în timpurile acestea pe capete. Pe capete, fiindcă n-au vrut, în loc să se pocăiască, refugiul lor și scăparea lor a fost înțepătura. Refugiul lor și scăparea lor a fost medicii și nu Dumnezeu, ci nu ascultarea de Dumnezeu. Înțelegeți? Susana Mănăilescu, multă pace. Poate pe unii vă salut de două ori, că am pierdut din vedere. Ce să vă zic, dragii mei? Faceți totul ce vă stă în putere pentru a vă întoarce la Dumnezeu pe voi și copiii voștri. Tot ce se poate. Ieșiți, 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 ieșiți. Plecați din orașe, plecați din satele aglomerate, plecați din comunele aglomerate. Fiți fericiți, fiți liberi, luați-vă o bucată de pământ retras, unde nu aveți treabă, ceartă cu vecinii, muzică, gălăgie, hărmălaie, să munciți în liniște, să vă odihniți în liniște, să simțiți pacea, să stai noaptea cu geamul și cu ușa deschisă la casă, în care poți să respiri aerul și să fii liniștit. Nu să stau acasă, să-mi pun termopane, să pun să închid dușile, să închid geamurile, să nu mi se aerisească casa, să stau în aerul ăla infect acolo, ca să nu mi se audă mie în cap muzica și gălăgiile vecinilor. Înțelegeți? Să fiu liber, domne, eu stau la mine, nu se închid dușile, nu se închid geamurile. Geamurile stau deschise. Aer curat, liniște, dorm cu geamul și noaptea deschis. Nu să dorm închis. Închis, să respir propriul aer pe care îl elimin din corpul meu infect și multe alte lucruri.
oxigenul cumpărat, consumat și să elimin dioxidul de carbon care se amestecă din nou cu oxigenul, când eu pot să trag aer în piept curat de fiecare dată și ziua și noaptea și să beau apă curată. Și ne închidem și ne zăvorâm să avem mai multă liniște, ne închidem și ne zăvorâm să avem mai multă pace și nu avem, că zgomotul e mai mare, liniștea nu este și neliniștea se mulțește și se adaugă mai mult nenorocire la viața noastră și așa mai departe. Înțelegeți? Multă sănătate la noastră. O săptămână binecuvântată, după amiază ne vedem pe TikTok, dragii mei. Domnul să fie cu voi cu toți, să vă poarte de grijă, să fiți credincioși, să-L iubiți pe Dumnezeu, să vă pocăiți în sinea voastră de toate relele pe care le-ați trăit până acum. Costel Dumitrescu, pacea Domnului. Pocăiți-vă și ascultați de Dumnezeu că valorează mai mult. Pocăiți-vă și întorceți-vă la Dumnezeu, căci a venit ceasul judecății lui Dumnezeu și este curând în care Dumnezeu va judeca toată lumea. După orice gând și orice faptă, Dumnezeu va trage la socoteală. Și pe tine, dragul meu creștin, care ești, Dumnezeu te va judeca. Te va judeca că n-ai ascultat. Te va judeca că l-ai refuzat pe Dumnezeu să-ți fie Dumnezeu. Te va judeca. Lasă Dumnezeii aceștia, nu te gândi la moarte, nu te gândi la... Gândește-te la Dumnezeu. Ieși afară din oraș. Ieși, pleacă, stai fericit și liniștit. Domnul cu tine. La revedere.